Salutare tuturor și bine v-am regăsit la Curiosity. Cât era, Radu, zi repede? 215? Perfect, Radu. Uite, am pentru tine, în loc de mema săptămânii, stau cu ea în buzunar de nu știu când și am reușit să o rup. De nu știu când? Am vrut să facem un unboxing și să-mi dai opinia ta sinceră, un unboxing la ciocolata lui Mr. Beast. De unde ai făcut rost de ciocolata lui Mr. Beast? Habar n-ai de când mă chinui să obțin ca să te pun să o guști. O ai distate? Hai să o gustăm. Deci asta este The Real Feastables, da? Mr. Exact. Beast Bar Original Chocolate. Exact. Original Chocolate. Made in Peru, de o companie din Chicago. Și... Are doar 4 ingrediente, da? Exact. Apă, ciocolată. Deci, cred că etichetele ți-a spus la mișto. Nu, ca să o vândă România, atât să-i pune eticheta. Păi nu, dar să puse la mișto, adică nici eu nu, abia văd ce scrie acolo. Și este cea mai subțire și mai ușoară tabletă de ciocolată pe care ai văzut-o vreodată. 60 de grame. 60 de grame. Deci asta este adevărata inflație, știi? Trebuie să dăm la toată lumea să guste. Exact. Apropo, ciocolata asta a fost donată pentru acest Curiosity de Ariana și cumpărată de Lorena. Îți mulțumim foarte mult, Ariana. Acum ea nu știe că noi o să o și mâncăm. Ea mi-a împrumutat-o că doar ca să o arătăm. Glumesc! Mai cumpărăm. Hai gustă, hai să facem așadar, facem un unboxing și facem un fel de... Ții minte când făceam noi dezgustătorii? Da. Hai să facem un dezgustătorii aici. Te-ai gustat? Eu nu. E prima dată și pentru tine, prima dată. Da? Hai. Așadar, în loc de spor la cafeluță, cheers. Spor la ciocolățică. Uite că scrie pe ea. Ce scrie? Devour. Flower? Devour. Pare familiar mirosul. Să nu fac ca să mură microfon. Pare foarte cunoscută. Ca și gustul. Dar știi de ce? Pentru că nu are arome, este o ciocolată simplă și seamănă cu toate ciocolatele simple. Da. Cum reușește Mr. Beast să vândă în America o ciocolată care nu e foarte dulce? Cum reușește Mr. Beast să vândă în America o ciocolată care nu e foarte dulce? Pentru că știi că ciocolatele lor sunt extrem de dulci. Păi e bună. Nu era deloc. Zici că e bună, nu era deloc. Eu cred că reușește să o vândă pentru că este el Mr. Beast. Și e prea șmecher omul. Pentru că e bună. Da. Deci, cum este? Mr. Beast e la nivelul de cool în care Mark Rober se duce să facă clipuri cu el. Da. Deci... Păi, Mr. Beast are succesul lui Mark Rober în fiecare zi. Mark Rober îl are o dată pe lună. De-aia nu are timp să facă mai multe clipuri, Mark Rober. Le face singur. Că le face singur și după aia stă după Mr. Beast. Câte o săptămână, nu știu ce oraș părăsit. Așa, apropo de chestia asta, că tu ziceai că e puțin zahăr aici, ai și o știre săptămâna asta. N-am zis că e puțin, am zis că nu e foarte dulce. Da, nu e foarte dulce. Asta zic, că are puțin zahăr față de altele. 13 grame aia, de 26 total. Da, e mai puțin decât marea majoritatea. Unde era? Ai și o știre săptămâna asta, nu mai știu unde am văzut-o, dar sunt convins că ați mai auzit-o și voi și asta e știre la care Lorena făcea acum așa dă seama. Lorena, pentru că nu mai consumă zahăr deloc, a scos aproape complet zahărul, îl detectează în orice, îl simte imediat. Da. La fel, apropo, dacă scoți o chestie din alimentația ta, o să o simți după aia foarte repede oriunde. Ăștia din Franța, cei care au făcut un studiu săptămâna asta, a ieșit săptămâna asta la noi, de fapt, cum că au găsit zahăr în ce crezi? În apă plată. Cred că asta fi next level. Dar da, există apele alea aromatice cu fructe, nu știu ce. Apă plată simplă, știi? Nu. Dar dintre toate tâmpenile la care te gândești... Aliment sau băutură? În alimente. În pâine știm că este. Se pune zahăr, da. Da. E conservant. Cu cât stă mai mult la raft... Nu, ei zic că pun ca să stimuleze drojdea să crească. Asta nu e adevărat, așa. Carne. Da, s-au găsit zahăr încărnați. Serios? Da, asta mi-a stat și mie în mintea. Deci când te duci să cumperi burger de oriunde în momentul ăsta, din comerț, din fast food-uri, există zahăr în compoziția cărnii. Știi de ce?
accentuează gustul și caramelizează în carne acolo și face carnea să pară mult mai gustoasă. În carnea negătită sau gătită? Că în aia gătită știm că se pune tot ca să facă procesul de caramelizare. În carnea tocată se adaugă zahăr. Auci. S-a găsit în salate. Ok, asta știam. S-a găsit, evident, în pâine, în paste și în toate astea. Acum nu vreau să vă stric cheful așa de tot, însă cercetătorii și doctorii au atenționat că în momentul ăsta, fără să-și dea seama, chiar oamenii care își urmăresc consumul de zahăr din cauza unor probleme de sănătate ajung să consume de 3 ori mai mult zahăr, 300% mai mult zahăr decât pragul maxim recomandat, adică de 25 de grame pe zi. Deci, fără să vrei, ajungi la 75 de grame, din nou, fără să iei în calcul faptul că în momentul în care mănânci paste, pâine, orice făinos, orice are la bază făină albă... Aia are zahăr, clar. Nu doar că are zahăr, făina albă se transformă în sânge foarte rapid în glucoză. Este tot o formă de zahăr. Și dacă nu reușești să o consumi imediat după ce ai băgat-o în sistemul tău, unde crezi să se duce? Pe burtă, îți face grăsime. Da. Și atunci, doctorii asta recomandă să te uiți cu atenție, mai ales că pe etichete, producătorii s-au șmecherit, nu mai trec doar zaharuri, mai trec carbohidrați din care zaharuri sau tot felul de denumiri, sunt vreo 3-4 denumiri. Totalul trebuie trecut oricum. Totalul de zahăr. Da, dar... în procente. Le-au separat. Deci dacă are și zahăr și făină albă, cele mai multe produse din comerț au și zahăr și făină albă. Ei nu le cumulează, ți le pun separat. Ok. Asta e șmecheria. Așadar, dacă vă pasă și nu vreți să faceți diabet, calculați-vă voi zahărul adunând chestiile astea. Uitați-vă că sunt mai multe denumiri. Și știu că este o chestie în asta de șoarecele cu pisica, trebuie tot timpul să fii atent, să urmărești pe unde au mai băgat așa zahăr. E foarte greu să scoți zahărul. Deci eu n-am renunțat complet, îmi plac biscuiții, mai place o ciocolățică, chestii genul ăsta, dar văd la oameni care au probleme de sănătate de felul ăsta și este foarte greu să fii diabetic și să nu bagi zahăr, pentru că undeva ăștia o să-ți bagi în mâncare. Deci cea mai simplă variantă să scoți zahărul este să mănânci doar lean meat, unde e un pic cam greu să o injectezi, decât corect, dacă n-am mâncat animalul, că cărnurile aglomerate și în chestii de genul ăsta, sigur o să găsești. Dar? Am mai învățat o chestie la carne. Care e cea mai faină carne când te duci la raft? Care e cea mai faină? Uite la pui, spre exemplu. Dacă vrei să iei un pui bun, cum ar trebui să arate? Păi nu mai contează cum arată, că oricum iluminarea din magazine face ca puiul să arate bine. De obicei arată roz, da? Da. Dar ăla bun? Ăla galben. De ce e galben? Că teoretic am mâncat cereale, ceea ce nu este chiar ok. Ce fel de cereale? Porumb. Ok, ce este porumbul? Mult amidon. Amidon, da. Amidonul ăla se transformă în grăsime și, practic, acel pui a depus un strat de grăsime pentru că a luat prea mulți carbohidrați pe care a trebuit să-i transforme în grăsime. Ca să se facă mare și frumos. Exact. Dar oricum ai văzut că e oricum păcăleală la unele chestii. Ai văzut clipul ăla de pe TikTok cu doamna aia care spală puiul și se face înapoi roz din galben? Da, pentru că ți-am povestit, se pune turmeric și... Da. Ca să coloreze carne. Și atenție la lumină, pentru că lumina de la raftul de carne, este o lumină specială care accentuează proprietățile. Ia-o de acolo. Culoarea roșie, cum ar veni? Culoarea roșie. Ia-o de acolo și fă 5 metri în spate. Nu, 5 metri în spate, pentru că mai un rând de lumini și o să vezi culoarea reală a cărnii. Exact. De-aia ne întoarcem la puiul de curte, pentru că ăla a muncit, a făcut fibră, știi? Și dacă a crescut prin curte și a mai răcâit și a mai mâncat și alte chestii, s-a mișcat după mâncarea nu a stat doar locului, s-a îngrășat, a pus pe el un strat de grăsime galbenă, pe un mușchi leneș. Dacă vrei proteină curată, așa trebuie să fie de la un animal care a crescut mai mult de o lună, de preferat măcar vreo 2-3 săptămâni au de obicei. Iată. Dar nu vrem să vă stricăm cheful, așadar spor la cafeluță și la aqua robinetica. În apa de la robinet nu s-a găsit zahăr. Încă. Se bagă zahăr pentru că zahărul creează adicție, îmbunătățește gustul și da, este și conservant. Însă, înainte de orice, face orice să fie mai gustos. Inclusiv produsele sărate, inclusiv în condimentele sărate s-a găsit zahăr. Anyway, numai bine ne vedem noi de treabă. Hai să venim așadar la mema săptămânii, pentru că avem un om foarte haios. Noi am mai avut cazuri de genul ăsta, dar mai bine din când în când unul câte unul. Eu aștept să apară și un român. Da, sigur există un român undeva, doar că nu a ajuns pe internet. Exact. Bărbatul ăsta și-a făcut propria lui stație radio, cu care contactează Stația Spațială Internațională, pentru că vrea să se vorbească cu astronauții.
Există pur și simplu o frecvență deschisă, necriptată, prin care poți să dai bip pe Stația Spațială Internațională cu o antenă care arată fix așa cum avea omul ăsta în mână. A ieșit la momentul potrivit, a îndreptat-o către ISS și a contactat. Există o astfel de stație pe ISS. Acum, nu toate comunicațiile de pe ISS sunt necriptate. Da. Evident. Dar este și un canal necriptat. Da, e canalul liber de comunicații. Chiar mi se pare că NASA are câteva canale de genul ăsta, special pentru pasionați și pentru cei care vor să comunice și are și niște oameni care le răspund câteodată. Exact. Și apropo de chestia asta, domnul din imaginea asta, este o știre un pic mai veche din ianuarie, dar e faină oricând, Doug îl cheamă, este un entuziast, să zicem așa, de un radioamator. Și nu știu că ai prins tu la Palatul Copiilor, la cercul elevilor, chestii de genul ăsta, radioamatorism ai făcut? Nu. Am făcut ceva, știu ceva, dar am văzut mai mult la tatăl meu, că e electronist de meserie. Iată. De aceea azi dimineață mi-am cumpărat un multimetru. Un aparat de măsură. Suntem fiii taților noștri, nu? Exact, da. Așa. Da. Total de acord. Și aseară am învățat tot ce se poate despre frecvențe, despre intercalarea difuzoarelor în mașină sau în casă, cum trebuie să le configurezi, unde trebuie să limitezi, ce trebuie să limitezi. Ok. Eu am făcut top dressing la gazon cu tata săptămâna asta. Foarte bine. Da, și mai avem de la nisip. Mă așteaptă. L-am lăsat să dea nisip fără singur până mă întorc. La cercul elevilor erau aceste centre de radioamatori. Și apropo, voiam să vă întreb, mai există cluburi de radioamatori? Pentru că știu că există o comunitate de radioamatori. Dacă ești într-o astfel de comunitate de radioamatori, vină la comentarii, lasă un link, dă-ne niște informații, pentru că poate mai găsim printre cei care ne urmăresc sau printre cei mai tineri, cei mai părinți, dacă e vreun tată care vrea să jucă copilul la radioamatori, uite, avea Radio Clubul București, iată. Radioamator.ro sau radioamator.ro. Ia uite. Dacă aveți un club activ din lista asta de aici și vreți să vă promovați, veniți la comentarii și vă dăm noi pin la comentarii, că poate mai atragem niște membri în clubul de radioamatori. De ce? Oamenii ăștia sunt cei mai mari prepări pe care îi cunoști. Deci nouă când o să ne pice semnal la telefoanele mobile, ăștia o să vorbească pe AM și pe FM, pe unde lungi și unde scurte, între ei, într-o veselie, și noi o să ne uităm așa la niște telefoane stinse, știi, care după ce vine impulsul electromagnetic. Exact. Ieri sau alaltăieri l-am găsit pe băiatul ăsta dimineața. De obicei nu deschid TikTok-ul dimineața, cel puțin în ultima vreme, nu mai fac. Intru pe alte chestii, citesc știri. Dar l-am găsit pe băiatul ăsta dimineața, mi se pare că a fost primul clip pe care l-am deschis. Băi, și am stat și m-am uitat la live. Nenea ăsta face clipuri ca și cum ar fi din trecut, știi? Mhm. Am mai văzut un tip pe TikTok care arăta cărți vechi din biblioteca lui. Da. Ok. Ce este fascinant însă? The reason why is because this song does give you the perks of making you very quite happy, and we sent this song out. Deci are timbru vocal ca și un actor Cronkite. Exact. Un actor care a trăit în 1940, 1950 și face live-uri face live-uri, are telefonul ăla cu care funcționează și pe care oamenii îl sună să-l întrebe de chestii care s-au întâmplat în 1900 până în 1950 sau ceva de genul ăsta. Îi pun întrebări capcană cu chestii care se întâmplă în prezent și el răspunde foarte bine că nu știe despre ce-i vorba, că n-am auzit de chestia asta, o fi vreo invenție nouă. Aha. Discursul, conversației este foarte mișto. Adică e atât de relaxant încât îți vine să-l asculți până la capăt. Foarte tare. Deci omul se comportă ca și cum ar fi un time traveler. Exact. Face live-uri, mi se pare, în fiecare marți sau miercuri dimineața. Bine, la el este 11:59 când începe live-ul seara, deci... Ca să fie de pe o zi pe alta. Exact. O să-l prinzi dimineața pe la vreo 8, mi se pare, sau 7 jumate, 8. Foarte tare. Tot la categoria meme-uri sau WTF, nu mai știm unde să le potrivim, nu știu dacă ați urmărit scandalul acela cu poze modificate de la Casa Regală Britanică, de la Palatul Regal, pentru că au ieșit la iveală și mai multe poze modificate ale familiei regale. Ca să vezi că toată lumea trebuie să zâmbească, nu? Exact. Acum, știm că Google a băgat pe pixel chestia asta, că poți să-ți modifici să fie toți oamenii zâmbitori în pozele alea și
chestia asta a devenit o problemă atât de mare, încât toată populația a luat o razna. Este mega scandal acolo. Oricum, tabloidele sunt geană pe Casa Regală. Și, spre exemplu, într-una dintre pozele pe care a prezentat-o și CNN-ul, sunt câteva zeci de modificări evidente. La nivelul la care agențiile de presă care preiau pozele Casei Regale au ajuns să refuze să le mai transmită mai departe către presă, pentru că sunt prea multe modificări. Știi? Și ei zic așa că există un prag maxim de modificări pe care putem accepta, dincolo de care se consideră că poza e modificată prea mult și nu mai este originală. Și se pare că Casa Regală Britanică depășește pragul ăla prea des. Păi văd că sunt deja aproape 20 de modificări, cel puțin evidente, în prima fază. Da. Ce pot să spun? Ei sunt foarte atenți la aparențe, nu? Asta este ideea. Trebuie să fie extrem de atenți, să fie toate detaliile acolo on point. Problema a devenit atât de gravă, mai ales că s-a suprapus și pe o perioadă în care Kate Middleton, soția prințului William, a avut niște probleme de sănătate și n-a apărut în public la îndatoririle regale după o operație abdominală care au trebuit să dea comunicat că nu e problemă oncologică. Pentru că n-a mai văzut nimeni în public și au apărut pozele astea modificate, s-a creat o isterie întreagă, după care poza asta pe care o vezi din The Sun, ăștia de la The Sun au primit un pont cu o filmare cu Kate Middleton și cu prințul William. Unde crezi? La cumpărături, mă. I-a surprins cineva cu telefonul la cumpărături. Mamă, nu cred așa ceva. Până și oamenii ăștia mănâncă. Aoleu. Și se duc la supermarket ei și sunt cu plasele în mână. Wow. Și se plimbă zâmbitori. Și are și coafura făcută. Și e și un pic machiat. Și ceea ce e... Ok, am văzut-o mergând. Bă, merge ca un om sănătos. Acum toată lumea își poate vedea de treaba lui. Exact. Ne putem întoarce cu toții la problemele noastre. Nu uite la niște bogați care au... Cum să zic? First world problems, zero world problems. Știi ăștia? Dar chestiile astea vor merge și merg întotdeauna. Și în 1950 existau posturi de televiziune și de știri care urmăreau doar celebritățile. Exact. Ce fac oamenii ăia? Gândește că dacă nu i-ar urmări nimeni și n-ar vorbi nimeni despre ei, n-ar mai fi celebrități. Exact. Nu? Ironia. Hai să vă zicem foarte repede ce am mai făcut săptămâna asta, pentru că facem chestii. Radu este pe cai mari, pentru că în ultima perioadă rupe internetul cu tot felul de povești, cum ar fi ce este Uber Milk. Mi-a apărut într-o dimineață Uber Milk. Am văzut poza undeva și am zis, bă, n-are cum. Ce este Uber Milk, mă? Este cumva o sugestie de cum va arăta Uber după ce se aplică legea aia, modificările din cerute de taximetriști la proteste, pe care Ministerul Transportului a luat în calcul și le-a pus în vigoare pe toate. Adică, surprinzător, nimeni nu s-a așteptat. Da, exact. Practic, ca să continui să faci Uber sau Bolt, să faci ride sharing, ar trebui să-ți faci firmă de transport și să-ți muți mașina proprie personală pe firma de transport și să o folosești doar în scopuri de transport persoane. Bineînțeles, cu avizele, cu taxele necesare, chestii genul ăsta, sau să apelezi obligatoriu la o companie care are flotă de mașini de transport de persoane. Ceea ce încurcă treburile destul de mult. Și Uber Milk este o cursă, de fapt, am dat din greșeală click acolo, noroc că nu aveam bani pe cardul respectiv. Îl țin cu foarte puțin bani, cardul de cheltuieli, era să-mi ia 220 de lei până la Otopeni. Și să vină în vreo 15 minute. Dar ce este Uber Milk, Radu? Pe aia spun, este aluzia lui Uber la cum va arăta viitorul transportului ride-sharing după ce se aprobă legea respectivă. Că o să fie foarte puține mașini, o să fie foarte scumpe cursele și o să vină foarte greu. Așa e. Da. Așa va arăta probabil Uber-ul. În viziunea lor. Bine, poate să fie și o aluzie, că am zis-o și în clip, la faptul că te mai urci din când în când în câteva taxiuri, că nu toată lumea face chestia asta și omul ăla-ți ia, nu știu, 80 de lei până în centru. Da. Dacă vă uitați la noi și aveți vreun rol în toată povestea asta cu taximetria, cu ride-sharing-ul și cu autoritățile și cu legislația, trebuie să înțelegeți că oamenii nu sunt proști și înțeleg că este o luptă pentru resurse în care băieții din firmele de taximetrie, în loc să îmbunătățească calitatea serviciilor, sunt câțiva care încearcă. Știu pe cineva, spre exemplu, care... Sunt destul de mulți care încearcă. Am văzut... A apărut o companie de taximetrie și face efortul să îmbunătățească calitatea serviciilor. Felul în care se comportă în continuare mulți taximetriști e slab, e prost.
modul în care în continuare rezistă țeapa aia de la Gara de Nord, mașinile alea care stau acolo și stau sus, cum reușește să stea sus pe rampă, fix la ieșire de la sosiri internaționale, în continuare taxiuri, care nu au fost chemate la comandă? Păi e parcare de taxi acolo. Nu e parcare de taxi, trebuie să fie la comandă. Au locație. Doar la comandă. Au locații acolo. Sunt niște mașini care sunt abonate fix la ușă. Stânga, treci strada și pe stânga. Nu treci strada, ai ieșit din terminal în fața terminalului. În fața terminalului, dar pe partea de vis-a-vis, locația aia este pentru taxiuri. Ăia care stau aici lângă trotuar, ăia n-au voie să stea acolo. Ok. Păi despre asta vorbesc. Pentru că în parcare, da, există parcare de ride sharing. Și, cum să zic, până la urmă, în momentul în care vrei să reglementezi chestia asta, o reglementezi pentru că avem niște probleme. Care sunt problemele? A observat cineva niște probleme de siguranță la Uber și Bolt? Avem cazuri atât de grave de ceva la care trebuie să intervenim de urgență? Nu. Este o luptă pentru resurse. Hunger Games pe transport. Exact. Și mai ales că pe partea de taxi în continuare mai merge cash-ul și este o sursă foarte bună de bani negri pentru mulți taximetriști care nu dau bon. Dacă mergi într-adevăr cu plata cu cardul, este mai bine. Sunt foarte multe companii de taximetrie care acceptă plata cu cardul, bravo lor. Adică nu spun că ăștia răi și ăștia buni, nu, sunt probleme în ambele părți. Da. Pe mine mă înfurie, spre exemplu, felul în care Uber permite șoferilor să anuleze cursa de 10 ori la aeroport ca să facă surge pricing, să-ți crească prețul. Da. Să-ți facă de la prețul normal să crească, pentru că dacă refuză, tu tot stai și tot dai request-uri și cresc request-urile și crește prețul. Mi se pare inadmisibil că Uber admite genul ăsta de comportament, adică dacă chiar vrei să deci, uite, ai clienți mulțumiți, nu permiți chestia asta, că nu e ok. Dacă vrei să faci o idee despre starea acestei discuții, te uiți în cele 278 de comentarii. Ok. Și o să vezi aici perspective reale, adică uite comentarii cu 99 de like-uri, cu 40. Ce zice asta cu 99? N-am mai fost într-un taxi de ani bun când au apărut prima dată Uber în țară. N-aș mai călca viața mea într-un taxi. Dacă dispare Uber, aș face orice altceva decât să iau un taxi. Sunt sigur că foarte multă lume gândește așa. De ce? Uite, nu trebuie să răspundem noi. Vă lăsăm pe voi să vă întrebați de ce sunt oamenii atât de negativi la adresa taxiurilor? Pentru că Uber nu este mai ieftin. Exact. Uber nu este mai ieftin. De foarte multe ori Uber nu este mai ieftin decât un taxi. Oamenii nici măcar nu mai caută taxiul. Nici măcar nu mai află care sunt prețurile la taxiuri. Pun pariu că dacă vă pun acum să verificați ultimele voastre curse, dacă ați mers pe ride sharing, pe Bolt sau pe Uber și comparați cu costul unei curse pe taxi, habar nu aveți de diferențe. Mulți dintre oameni nu știu chestia asta. De multe ori s-ar putea ca taxiul să fie mai ieftin. Și totuși oamenii preferă să dea mai mult. Nu e doar o chestie de preț. Am pățit chestia asta cu taxiul, să știi, mai ieftin în Barcelona, unde Uber a avut aceleași restricții, aceleași limitări și cursa de Uber îmi lua 25 de euro, ceva de genul ăsta, și m-am urcat în taxi și mi-a luat 12,50 euro. Exact jumătate până la aceeași destinație, când ne-am văzut la Showstoppers. Exact. Iar eu, pentru că am avut timp suficient, m-am urcat în aerobus și am dat 6,50 euro one way. De la aeroport până în centru. Da, corect. Pentru că mijloace de transport sunt destul de multe. Acum, slavă Domnului, legea asta vine cumva, adică modificările astea pentru ordonanță, vin într-un moment în care am văzut că transportul în comun în București începe să se îmbunătățească, pentru că au făcut benzi separate pentru autobuze. Și aici aș vrea să fac o pauză. Și din nou, nu-i fac campanie, sunt supărat pe Nicușor Dan pentru că mi-a promis că vine la podcast și n-a venit. Sunt convins că e foarte ocupat și n-are memorie la chestiile astea. Dar dacă mă aude cineva de pe la PR, de la presă de acolo, trimis solicitări de când a câștigat alegerile. Am văzut că în ultima vreme trebuie să fac un pic de campanie electorală și a ieșit și a făcut și niște afișe, a ieșit la niște interviuri, aș vrea să mai vorbesc cu el. Trebuie să recunoaștem un lucru. Față de Gabriela Firea, Nicușor a avut cojones să facă sensuri unice și să închidă benzi pentru transportul public, pentru că aduce aminte ce a încercat Gabi Firea pe șoseaua București-Ploiești și ce circ a ieșit. Transportul public să înceapă să funcționeze în București, tocmai pentru ce a început Nicușor Dan. Nu-i fac campanie, dar pur și simplu, hai să zicem pe șleau, vă zic de vreme, n-are contracandidat. Nu există. Adevărul că pentru transportul public asta este cea mai simplă chestie. Îi oferi prioritate autobuzului. La fel cum, de exemplu, se întâmplă în Cluj când autobuzul pleacă cu 5-7 secunde mai repede la semafor, pentru că la el se face verde mai repede. Da, exact. N-am poftim.
benzi dedicate, sensuri unice mai multe și slavă Domnului, după mult timp, se continuă în sfârșit linia de tramvai de aici, de pe Barbu Văcărescu. Și se lucrează chiar într-o zi destul de bun. Se mai fură câte un cupon de șină, dar asta nu-i problema noastră, e treaba firmei care face evacuarea. E aproape imposibil să întorci, deci dacă ai luat-o pe aici pe Alexandru Șerbănescu, trebuie să mergi până la capăt, pentru că nu mai poți să întorci. Mai sunt locuri unde nu mai există. Îți spun eu, am văzut azi dimineață. Eu fac stânga la Lidl aici și merge. Aia este singura care a rămas. Da? Ai aproape de intersecția asta, care oricum te ajută cumva. Dar în rest pe drumul respectiv până la promenadă, nu mai ai nicio șansă. Trebuie făcut. Acum mi-aduc aminte, spre exemplu, când pe Colentina s-au reparat liniile de tramvai, acum vreo 15 ani, cred că, a fost infernal, a durat enorm. Da. Acum mi se pare că se mișcă mult mai repede. Păi deja au scos liniile de tramvai și au făcut și șanțurile ca să pună suporții pentru noile șine. Exact. Deci, slavă Domnului, se poate lucra și mai repede și m-aș bucura să văd rezolvată chestia asta, care va degreva mult din trafic. Dacă oamenii vor vedea că nu mai vine 5-ul ăla care face tădânc, 2 pier, știi? Exact. Care e frustrant. Exact. S-ar putea ca mai mulți oameni să folosească transportul în comun. Și dacă tot vorbim despre chestii de genul ăsta, din nou, nu facem campanie electorală pentru nimeni, hai să vorbim despre mașini electrice. Nu m-am putut abține câtă vreme mi-am făcut schimbul de anvelope, m-am felicitat, mi-am făcut așa pe umăr că n-am schimbat anvelopele săptămâna trecută, pentru că m-am dus la Brașov și am prins 2 grade pe părul rece. Asta voiam să te întreb, că am fost și eu săptămâna trecută și chiar voiam să te întreb, ce tu l-ai schimbat? Mi se pare că la asta l-ai schimbat, nu? Acum le-am schimbat acum 2 zile. Le-am schimbat săptămâna asta după ce m-am întors de la Brașov. Aia a fost ideea, pentru că am plecat pe -3 grade de la Brașov. Și aveai schimbate? Nu. Nu, a rămas cu alea de iarnă. A fost promoție, l-a schimbat anvelopele acum 2 săptămâni și am ratat o promoție aia și cred că a fost bine că am ratat-o, că am ratat și un accident pe fric. Dacă mergi la munte în perioada asta, gândește-te că până în aprilie, inclusiv, s-ar putea să mai ningă o dată. Exact. Există această probabilitate. Urmărește prognoza. Confirmată de ultimii 3-4 ani. Dar câtă vreme am stat acolo la vulcanizare, am stat de vorbă un pic cu oamenii, pentru că fix cu o zi înainte ieșise un studiu de la Emission Analytics. Emission Analytics este o companie destul de serioasă din Marea Britanie, care urmărește emisiile pentru mai multe tipuri de transport. Și se pare că o metodologie destul de complexă, pentru că nu se uită doar la ce îi se pețeavă. Se uită la toate emisiile. E bine, au ieșit cu un studiu care mie mi s-a părut până la un punct tras de păr. Așa. Că mașini electrice în continuare poluează mai mult. Direct în oraș. Și am zis, bă, stai puțin, nu poate să fie chiar așa, că asta n-au țeavă, nu iese fum. Da? Bă, se pare că există un sâmbură de adevăr. Adică? După ce am stat de vorbă și cu oamenii de la vulcanizare, mi s-a confirmat că foarte multe mașini electrice mici schimbă anvelopele de 2 ori mai des. De ce? Asta e întrebarea. Pentru că fiind electrice, au cuplu mai mare, oamenii care le cumpără pentru prima dată îi dau blană, talpă, și le tocesc mai repede. Am înțeles. Și nu doar că nu le tocesc la frânare. Nu, le tocesc la accelerație. Exact. La pornire. Și foarte mulți oameni de la livrări sau de pe ride sharing știu unde distrug anvelopele? În viraje. Îi dau blană pe viraj și îi mănâncă canturile. Da. Și dintr-o dată anvelopa e muci. Foarte repede. Mai ales pe mașinile astea pe care nu se pun anvelope întotdeauna cu specificație de mașină electrică și se uzează mult mai repede. Și am mai aflat o chestie cu ocazia asta de la vulcanizare. N-am apucat să o bag în clip, dar merită să vedeți clipul pentru că am explicat mai bine toată povestea. Cele mai mari 2 greșeli care se fac la schimburile de anvelope sunt oameni care zic păi stai mă că astea run flat sunt scumpe, îmi pun din alelalte. Și... Nu, stai că astea de electrice scumpe. Las că îmi pun normale, că-s la fel. Și asta e o chestie. Dar în ambele sensuri, dacă ai, spre exemplu, run flat și nu pui run flat sau invers, îți distruge ori anvelopele, ori suspensiile. Foarte repede. Da. Foarte repede. Și mulți oameni, spre exemplu, nu-și fac geometria direcției, care costă de multe ori cât o anvelopă la o mașină ieftină. Eu am făcut lui tata, spre exemplu, schimbul de anvelope. 350 de lei la un sedan mic. Poți să faci cu 250 o geometria direcției. Da, corect. O anvelopă de buget e cam acolo. I-am luat tata niște anvelope, am găsit de la Hankook, noi nouțe, DOT 2024. Și ca să-i facă geometria, a costat cu anvelopă. Cât anvelopă, da. Plus îndreptarea jantelor.
Am mai dat și acolo încă 200 de lei. Exact. Știu că există serviciuri mai ieftine care fac chestia asta prin țară. Astea sunt prețurile în București, n-am ce să fac. Dar acum, legat de băieții ăștia care fac anvelope, care cred că fac o treabă bună peste tot. Există greșeli cam peste tot. Da. Deci nu e să fie perfect. Trebuie să le verifici și tu. Trebuie să fii atent. Da. Pentru că eu am plecat de la un serviciu bun, acela la care mergi și tu, și după Era profilul pus invers? 5 km, n-am pățit chestii de astea nasoale, după vreo 5 km mi se aprinde becul de la care măsoară presiunea în roți. Ai avea roată moale? N-are cum, bă. Deci mă uit la ele, mă dau jos din mașină, nimic, n-are nicio problemă. Și mă opresc la trebuia să plec spre Brașov. Deci schimbasem ambelovele, în ziua respectivă trebuia să plec spre Brașov. Și când să ies pe autostradă, în loc să fac stânga, să ies pe A3, am făcut dreapta pentru că știam că e vulcanizare acolo. M-am oprit, ghiși cât aveam în presiune în roți. 3. Ghiși cât trebuia să am. Tu ești cu mașină ușoară, 2-2. 2. Și eu am zis băiatul ăla acolo, unde le-ai făcut? Că ți le-au umflat ca la Mercedes. Exact. Da, pentru că la mașinile electrice se bagă 3, eu bag 3. Exact. Dar la astea mai ușoare se bagă 2 sau 2-2 maxim. 2-2 depinde de punte. Exact, da. Se poate întâmpla. Trebuie să mai fii și tu atent. Exact. Da. E o chestie întreagă asta cu schimbatul de anvelope, este sezon de așa ceva, așadar, data viitoare când vă duceți, învârtiți-vă pe lângă mașină, dați și voi ceva la băiat. Da, apropo, vă învăț un pont. Dați înainte. Da. Că omul nu știe dacă o să-i dai sau nu și atunci poate să străduiește mai mult. Eu m-am prietenit cu oamenii de la vulcanizare, inclusiv comul de la geometrie, foarte sfătoși toți și foarte de treabă. Și, spre exemplu, la mașina rotată am găsit o abatere de 2 grade la direcție. Și mie m-am făcut geometria, dar le-am zis că o amân. Mi-au făcut-o pe gratis, apropo, că am cumpărat cauciucurile de la ei și le-am mulțumit, dar au părut așa triști când le-am zis, bă, da, nu fac acum. Da, dar ar trebui să o faceți acum, că-s noi. Eu știu, dar am schimbat o grămadă de bucșăraie și de chestii pe spate. Las că o fac după, că acum e inutilă. Dacă peste 2 luni. Să ai grijă cât mergi, pentru că dacă nu faci geometria, când ai schimbat anvelopele, există riscul să-ți se uzeze, să-ți calce o roata așa sau așa și să-ți mănânce canturile. I know. Cea mai mare problemă. Dar trebuia să schimb chestiile alea, că o făceam degeaba acum. Viața de șofer. Yes. N-ai ce să faci. Așadar, da, într-adevăr, există un scenariu în care anumite mașini electrice poluează mai mult, însă nici pe departe, vă las cu concluzia de acolo, nici pe departe nu mașinile sunt cea mai mare problemă în trafic, lucru pe care ni l-a confirmat și Lucian Bișan în IGDLCC-ul de duminica trecută. Mă bucur că a fost atât de bine primit, apropo, și dacă n-ai văzut deja episodul acesta în care am vorbit despre mașini și felul greșit în care ne cumpărăm mașinile, și asta din gura unui vânzător de mașini. Și nu de la un brand, 4 branduri, da? Un om care face chestia asta de când fac eu vlogging și jurnalism auto. Lucian este unul dintre cei mai vechi și mai respectați oameni din industria auto din România. A trecut prin multe companii, le-a pus pe picioare, le-a modernizat. Este un om nu doar foarte competent, dar foarte direct de sincer. Și vă încurajez să vedeți, ne cumpărăm greșit mașinile cu Lucian Bișan sau IGDLCC 222. Caută-l pe ăsta, tu. Ai reușit să vorbești cu domnul al cărui număr ți l-am dat? Trebuie neapărat să-l aducem. Da? Ai vorbit cu el? N-am apucat, dar vreau să-l chem săptămâna viitoare. Tare. Și mai pregătim niște chestii apropo, dacă toți suntem la bucata asta la ce am mai făcut, vă zic acum repede ca să nu uit, urmăriți george.ro pentru că deja am confirmat al 4-lea speaker, o să începem să-i comunicăm în săptămâna viitoare și vă promit că merită ca pe 24 aprilie să nu fiți în altă parte decât în aula magna de la Politehnică. Dacă ne urmărești de suficient de multă vreme, știi cât de mult ținem la Curiosity și ce facem aici. Curiosity Summit este un moment în care ne vedem face-to-face, nu doar cu comunitatea, dar și cu oameni pe care nu îi aducem pe video, îi aducem doar fizic în offline acolo. Așadar, încă o dată, cred că merită să fii fizic acolo. Urmărește george.ro, o să anunțăm, cred că săptămâna viitoare o să punem în vânzare biletele și mai bine ți-l iei din vreme, pentru că, așa cum am arătat de la prima ediție și nu o să schimbăm strategia, bilete se vor scumpi pe măsură ce ne apropiem, nu le ieftinim. Da? Cele mai ieftine bilete o să poți să ți le iei înainte, în prima etapă când anunțăm ediția și cei care au membership la cea mai valoros nivel de membership de la noi vor avea nu doar acces gratuit, ci și upgrade VIP. Pentru că oferim și acces VIP. Deci Wizardsy?
Da, oricine este wizard la noi sau dacă ești witcher de măcar un an, vei avea bilet gratuit. Dacă ești Witcher parcă era ceva. Witcher e cel mai sus. Da. Witcherii vor avea acces VIP garantat. Nice. Și la VIP o să fie tare. O să avem iarăși niște chestii foarte faine. Cu asta ne ocupăm noi în partea asta a anului, când pregătim Curiosity Summit, încă o dată, un moment în care ne place să ne vedem face-to-face cu comunitatea, dar să vă aducem chestii în premieră. Și aseară am vorbit cu cineva pe la 10, care o să vină, avem deja al doilea invitat care vine din străinătate, din Statele Unite, cu o chestie în premieră națională. Așa. Cred eu și internațională, dar pe mine mă interesează mai degrabă în România. Și o să vedeți pentru prima dată o chestie despre care tot vorbim noi că urmează să se întâmple în viitor, se întâmplă acum se implementează și o să o arătăm în premieră. Dar nu pot să zic mai mult. Ok. O să zic separat. Bun, mai avem și niște știri locale. Mamă, ce să revenim în realitate. Avansăm. Avem probleme franțuzești? Avem probleme franțuzești, da. Bine, aproape, că la era cu Purici, parcă. Nu, cu Ploșnițe. Ploșnițe? Da. Bun, avem și noi Ploșnițe, că nu. O școală din sectorul 5. Au venit din Franța copiii ăștia cu Ploșnițele? Nu, au venit din pădure. Ok. E alertă la o școală din sectorul 5 al capitalei că părinții se plâng că sunt ploșnițe în clase pe care copiii le aduce acasă pe haine și ghiozdane. Primăria a spus că confirmă că ploșnițele au reapărut după 2 ture de dezinsecție. Adică confirmăm că nu ne-am făcut treaba suficient de bine. E foarte greu să elimini ploșnițele. Sunt extrem de rezistente. Eu știu, dar nu poți să ai o situație atât de gravă, pentru că mi se pare o situație de gravă într-o școală și să spui că noi am făcut... N-au rezolvat-o francezii, o rezolvăm noi. E o școală. E o școală. Știți care este soluția cea mai sigură ca să elimini ploșnițele? Focul. Trebuie să ridici temperatura exact. O perioadă de timp spre 50 de grade în spațiul ăla. Yes, și sunt firme care fac treaba asta. Există soluții de genul ăsta. Nu poți să faci dezinsecție chimică, pentru că ploșnicele au rezistență fantastică la orice chimicală pe care o facem noi. De-aia sunt atât de invazive. Exact. Și se ascund undeva și nu o să apără să le stropești. Trebuie să închizi ușile, geamurile, le izolezi cu un fel de folie din asta de aluminiu, e o chestie specială care se pune și dai drumul la căldură. Faci 50 de grade pentru vreo 3-4 ore în camera respectivă și gata. Exact. Așa se întâmplă și cu... Așa se dezinfectează și dormitoarele, de exemplu, de alte bedbugs, cum le zice la ăștia mici, care trăiesc. Da, acarieni. Da, în general, insectele astea care trăiesc pe urma omului au devenit foarte rezistente pentru că, ce să vezi, și noi le-am antrenat pe parcursul timpului. Ideea este că dacă faci dezinsecția, poți să faci treaba din start bine, nu trebuie să aștepți, bagi copiii, vezi dacă iau ploșnițe. Chestia aia o faci și după ce ai rezolvat-o, chemi copiii înapoi la școală. Da. Și apropo, dacă vă interesează, da, în continuare elevul din Târgu Mureș care și-a bătut diriginta e liber. Really? Da. Ce nasol. Da, probabil nu și-a terminat treaba, mai avea de lucru la proiectul ăsta. Asta e la care s-a întors? Da. Da, și mami îl susține în continuare. Oh, boy. Ce facem cu deșeurile electronice? Serios, ce facem cu ele? Că stau cu bateriile în casă de câțiva ani. Păi putem să le strângem. Uite, spre exemplu, inclusiv prietenii ăștia de la Daracom colectează. Da? Da, se poate colecta SDE-urile, așa le spune, se pot colecta și am văzut, spre exemplu, că apar soluții din ce în ce mai inovatoare pentru reciclare. Eu am sunat la vreo 5 din ăștia și mi-au zis majoritatea că nu se deplasează pentru chestii de astea micuțe. Varianta mea este oricum mai simplă, mă duc la Brașov, unde la Brașov nu trebuie să te deplasezi tu, că vine cineva să ți le ia. Da, dar există, dacă te interesezi, în fiecare sector există zile în care se fac ridicări de așa ceva. Pentru chestii mici nu se obosesc să facă tura până acolo. Dar există în anumite magazine, există colectare din astea mici, se face și în anumite magazine. Bateriile, da, ce faci cu un monitor, cu o placă, cu electronice, cu chestii de genul ăsta. Hai, facem noi un palet și le trimitem la Darcom. Păi da, ori așa, ori le bag în portbagaj când mă duc acasă și le las acolo, că acolo vine o dată pe lună. Da, mai faci un pic de amprentă de carbon că le cari. Anyway, nu e mare. Mă duc încolo, nu mă duc pentru ele.
Voi unde vă duceți deșeurile electrice și electronice? Sper că nu le aruncați la gunoi, pentru că sunt nu doar foarte poluante dacă le aruncați acolo, ci sunt și prețioase și trebuie refolosite. În telefoane, spre exemplu, sunt foarte multe metale rare, nu doar aur de care ați mai auzit, argint, paladiu și alte chestii de felul ăsta, și se refolosesc, pentru că avem mare nevoie de ele, că noi, nu știu dacă știți, dar tot epuizăm din resursele astea. Adică da, mai avem în continuare pentru motorii zeci de ani, dar nu se mulțesc resursele astea. Dar există, mi se pare, business-uri. Cred că am văzut la cineva, cred că am văzut pe OLX un anunț din ăsta cu cumpăr procesoare. Și... Ok. Uite. Recuperare. Există mai multe firme de genul ăsta care recuperează din procesoare, mai ales cele vechi, că cele vechi aveau o cantitate impresionantă de aur. Da. Și procesul e destul de simplu, că se taie pinii sau se scoate partea de siliciu de acolo și e o chestie chimică. Evident. Se tratează chimic și se separă aurul. Duceți-le la oamenii ăștia. Dacă chiar nu vreți să le donați sau aveți chestii pentru... Orice placă de electronică are aur la interior. Da. Și e păcat de resursa aia și, încă o dată, chestiile care stau prea mult în sertar, s-ar putea să pățiți cum am pățit noi cu 2 telefoane la care s-au umflat bateriile. Da. Da? Scăpați de chestiile pe care nu le folosiți. Se estimează că la nivel mondial sunt peste 200 de milioane de telefoane uzate care stau în sertare. Da, pentru că emoțional nu te-ai detașat încă și n-ai renunțat la el. Eu cred că 1% din ele sunt în România. Eu estimez că sunt cel puțin 2 milioane de telefoane uitate prin sertare în România. Nu numai. Sunt și telefoane, acolo cred că în calculul ăla sunt luate și telefoanele vechi, alea care nu erau smartphone-uri. Da. Okay? Că au mai rămas din alea. Da. Recunosc că avem și noi vreo 20 pe aici, dar ei au fost folosite sunt la filmări. și le-am folosit pentru comparative. Dar până una alta... Nu, stai, de alea vechi, de cu 20 de ani. Da. Dar alea sunt tot school. Exact. Și? Ce? Și încă merg. Asta e problema, că foarte mulți oameni au niște telefoane vechi care încă merg, nu mai sunt atât de performante, nu mai primesc update-uri, dar se gândesc oamenii care vor face ei ceva cu ele la un moment dat. Uită de chestia asta. E o lecție foarte importantă pe care am învățat-o de la o specialistă în decluttering de care vorbeam noi săptămâna trecută. Dacă nu ai folosit produsul ăla o anumită unitate de timp, puneți tu limita. Dacă nu ai ajuns la sertarul ăla, dacă nu ai folosit cămașa, sacoul, tricoul, cartea, telefonul, chestia aia, un anumit termen... Mamă, câte chestii am de aruncat. Exact. Doar la haine. Exact. Și culmea este că dacă te uita la mine, am câteva hanorace din astea negre și cam that's it. Adică exact. Restul n-am mai purtat. Am aceeași problemă. Am o jumătate de dulap blocată cu sacouri de pe vremea când purtam sacouri. Am rezolvat-o de mult, să știi. Cum? Long gone. Cum? Le-am donat. Vrea cineva sacouri cu L, XL și tot felul de variații, că am vreo 20 sacouri de dat. Dar vezi că la sacouri alea se pot, mai ales dacă ai scăzut în dimensiune, alea se pot modifica. Cine mai poartă, Radu, atâtea sacouri? Mă vezi tu pe mine sacou? Exact, good point. Dar arată bine. Mă mai îmbrac în sacouri că mai am evenimente. Să mă să mai vorbesc la evenimente, mai ori pe scenă, mă la într-o companie. La fancy sacou peste hanorac, ai văzut? Da. Da. Nu e genul meu. Bun. Dar în cazul în care aveți nevoie de noi la un eveniment, să știți că păstrăm niște sacouri acolo. Uite, și la Curiosity Summit am venit frumos îmbrăcat. Deci păstrez pentru ocazii oficiale. Dar în viața de zi cu zi, nu. Bun, mergem mai departe? YouTube o să lase utilizatorii să corecteze subtitrările generate automat. În momentul de față, YouTube generează pe aproape 20 de limbi subtitrările. Automat. Și o să te lase pe tine ca utilizator să le corectezi. Practic, fără să fii plătit pentru treaba asta, o să ai opțiunea de a edita subtitrarea respectivă dacă nu-ți place. Acum, să zicem că faci chestia asta pentru creatorul tău de conținut preferat, că vrei să-l ajuți și ești pe aia bun. Dar mi se pare, iarăși, nivelul ăsta de user-generated content că a ajuns la aproape de maximum. De ce? Eu cred că dacă ei și-ar fi pus Gemini cu adevărat la muncă, putea să facă traducerile alea perfect. Exact. Asta este problema, că pot să o facă. Există software care o fac. Ultimele clipuri pe care le-am publicat pe social media și le-am tradus cu descriptul, am rămas gură cască. Nicio greșeală. Până și numele proprii, cum ar fi Gadget Boutique, l-a scris perfect. Că am învățat cum l-am scris eu în trecut.
chestiile astea învață. Acum, partea asta de user-generated content, într-adevăr. Dar uite, spre exemplu, când l-am păcălit la interviu cu Iulian Gherguț, care avea combinație de română și engleză, nu a generat captions automate la bucata de engleză. Nu. Iată. Deci, mai sunt lucruri de îmbunătățit și vă suntem recunoscători de fiecare dată când mulți oameni se oferă să ne ajute cu subtitrările, poate sistemul o să permite mai mult. Până când YouTube o să învețe să facă inclusiv dubbing și lip sync. Da, știe deja să o facă. Bine, pe limba engleză, că acolo este marea... Dubbing și lip sync? Da, dubbing și lip sync. Adică să ne vezi pe noi vorbind în engleză fără să vorbim engleză? Știe să facă și YouTube. Crede-mă, dacă a apărut, nu știu, un softuleț, un AI făcut undeva, și YouTube are instrucțiunile alea acolo. Am auzit o chestie foarte interesantă săptămâna asta. Cred că MrBeast le testează. Cred că. Nu, el are o echipă care asta face. Face dubbing... Da, dar cred că MrBeast testează și chestiile astea. Că el a testat primele chestii de la YouTube. Cu siguranță. Am auzit o chestie săptămâna asta, spre exemplu, că este, conform legislației americane, așa, Google nu are voie să folosească clipurile de YouTube ca să-și antreneze modelele de inteligență artificială, dar alții pot. Păi cum... Stai un pic, el nu are voie să-și folosească clipurile pe care sunt la forma lui? Da. Din cauza legislației, nu își pot antrena modelele pe clipuri pe care le au pe propria platformă. E ciudățenie în legislație de care am auzit. Mi se pare că nu, și David Sachs mi se pare că a zis chestia asta. Da, sunt multe reguli de astea ciudate, ce pot să zic. Dar dacă tot vorbim acum un pic despre inteligența artificială, că urmează să venim, trecem direct și vă mai zic acolo? Hai să mergem mai departe, pentru că în sfârșit Fitbit mai vine cu niște îmbunătățiri. Eu am, spre exemplu, pe cineva care folosește un astfel de ceas și nu e rău, am primit recent un update de software care iarăși a mai îmbunătățit niște lucruri. Dar odată ce Fitbit a devenit o companie Google, m-aș bucura într-adevăr ca partea asta de inteligență artificială să înceapă să folosească datele alea colectate foarte mult timp. Adică eu aștept chestia asta inclusiv de la cei de la Garmin. Eu hrănesc algoritmul cu enorm de multe date. S-a schimbat, apropo, aplicația Connect și la Garmin recent, deci văd că companiile astea care tot strâng date de sănătate încep să le îmbunătățească. Dar ce va fi nou la Fitbit? Acest Gemini, AI-ul de la Google, ar trebui să facă analiza datelor tale personale. Adică analiza somnului, a ritmului cardiac și a tuturor informațiilor pe care le preiau ceasurile de la Fitbit, ca să-ți dea niște sugestii mai bune. Și să-ți poată trimite niște mesaje și niște ghidări bazate pe datele tale personale. Nu să mai fie notificarea aia simplă cu ai stat o oră, nu știu, static și spune că time to get up, când tu probabil stai și te odihnești. Că mai se întâmplă chestii de genul ăsta. Sau când stai și lucrezi la birou, trebuie să învețe momentele în care să-ți spună și mesajul pe care ți-l trimite. Să fie... Știi cum e? Ajungi să le ignori. Chestiile astea cu time to get up. Sau le dezactivezi. Evident. Să trimite un mesaj personalizat, de exemplu, am văzut că dimineață nu ai făcut sport astăzi, nu te-ai hidratat, cred că ar fi momentul să iei un pic o pauză dacă nu vrei să amețești. Știi? Da. Mesaj din ăsta personalizat ar fi mult mai de impact decât ceva static, clasic. Cam asta este ideea cu Gemini și cu Fitbit și cu datele personale. Ok. Hai să mergem mai departe pentru că ne pregătim deja și apropo, mai știi cineva când a apărut primul ChatGPT, iarăși că vă mai provocăm din când în când? Un an și un pic. Da. Da? Avem un an și o lună, un an și 2 luni. Un an și vreo 2-3 luni, cam așa. Și deja ne pregătim de ChatGPT versiunea a 5-a. Ce știm despre ea, Radu? Că o să fie mai deșteaptă, o să fie mai rapidă și, bineînțeles, o să fie, cum spun ei, materially better. Ce înseamnă materially? Habar n-am. Într-o explicație un pic mai curată, din toate punctele de vedere ar trebui să fie mai bună. Ok. Acum, problema cu update-urile astea este că mi se pare că au devenit și ele un pic așa incrementale. Nu știu dacă din cauza că se lucrează la ele și doar atât, astea sunt update-urile, sau ni se livrează un pic așa cu porția. Pentru că ce am văzut în tabăra cealaltă de hardware e un pic cam agresiv creșterea. Avem creștere pe toate părțile. Da. Și este clar că în continuare OpenAI are cel mai mare avans, da? Și atunci câte vreme ChatGPT este, să zicem așa, etalonul, câte vreme ei nu simt suficientă presiune din spate, cred că scandalul Gemini recent cu rasismul le-a dat o gură de oxigen mare celor de la OpenAI care să-și ia timp să-și mai dezvolte ce interesează pe ei. Exact.
și să mai încaseze niște bani. Problema este că între timp au mai apărut de pe stânga și de pe dreapta și alte proiecte și apar din ce în ce mai multe și veți auzi vorbind de aici înainte din ce în ce mai mult despre câteva modele mari de limbaj. Apropo, Claude, versiunea 3, că povesteam despre el, este excelent. Uite, spre exemplu, ce am făcut recent, l-aveam aici, cred că l-am închis. Da, l-am închis. Deci aveam un demo în care i-am încărcat randările de la echipa de amenajare de grădină pentru Casa Veche, pentru Casa Buhnici 2, și am zis, fă-mi o listă de plante pe baza acestor randări. Doar niște randări. Și mi-a făcut listă completă de număr de plante cu denumire latină ca să pot să-mi fac un bon de cumpărături pe baza unor poze. Și asta e Claude. Da? Claude pe care aproape nimeni nu-l bagă în seamă. Pentru că nu este încă mainstream la noi, da? Da. Deci partea asta de inovație se mișcă din toate părțile. V-am arătat săptămâna trecută Devin, cu băiatul la care ți-a arătat partea de programare și de gestionarea de modele de limbaj și faptul că își făcea debugging singur. Când se bloca, își găsea o soluție singur, nu i-a făcut nimeni nimic, s-a programat complet și la sfârșit a venit cu rezultatele într-o pagină web. E bine, vom auzi din ce în ce mai mult vorbind despre acești agents. Agenți care folosesc LLM-urile, le dai ceva de făcut și nu interesează de unde iau informația. Da. GPT-5 practic va fi un astfel de LLM. Întrebarea este dacă OpenAI o să te ofere mai mult decât să-ți faci propriul tău GPT și o să-ți dea un agent care să folosească în același timp și GPT-5, dar și alte modele de limbaj sau și Sora sau și, nu știu, DALL-E. Vrei să-l duci la următorul nivel. Vrei să știi că poți să abuzezi de el în caz de nevoie, nu? Pentru că agenții ăștia care o să înceapă să vină și o să auzim, următorul an va fi discuția asta despre agenți. Agenții sunt niște intermediari, practic, între tine și OpenAI, care înțeleg mai bine ceea ce vor să... Adică hai să spunem arhitecți. Sunt integratori. Da, exact. Sunt integratori. Dirijori, dacă vrei. Da. Cei care înțeleg și limbajul mai bine al OpenAI, dar înțeleg mai bine și limbajul comenzilor tale. Exact. De aceea, inclusiv în construcție, apropo, eu cred că viitorul este al arhitecților care înțeleg toate disciplinele. Da. E valabil la inteligența artificială, e valabil în toate industriile. Oamenii care înțeleg ansamblul și cum funcționează fiecare piesă, nu neapărat foarte intim, și pot să ceară informații și să le pună cap la cap. Cred că asta facem și noi aici. Exact. Deci avem un viitor, Radu. Da. Nu ne scoate încă AI-ul la pensie. Se pare că de când a apărut AI-ul, vorbim despre AI, dar încă nu ne-a scos pe noi din ecuație. Păi tu poți să fii un astfel de om. Tu poți să fii omul care pune întrebări pe un șantier. Chiar dacă nu are legătură cu dezvoltarea ta profesională din ultimii 15 ani. Da. Nu? Numai că devine frustrant când mă duc la filmare pe un șantier, intru și fac ceva de genul spumă aia în jurul ferestrelor. Da, dar e 99.000. Caz recent. Da. Știi? Sau, bine, încă mai scot noroi de la ultima vizită din șantier de sub Tesla. Am noroi, am zis acum la schimbul de anvelope, noroi în locuri unde nu știam că poate să ajungă noroi. Mai știu. Ai șantier și vezi să n-ai noroi. Da. Așa. Deci, vorbim despre inteligența artificială și, apropo, dacă vrei să aprofundezi un pic ce pregătește OpenAI, într-un interviu nou la Alex Friedman, care are în continuare fasole în gură, nu reușește să deschidă gura complet. Sam Altman a dat un interviu lung în care a vorbit despre GPT-5, Sora, toată problema aia cu conducerea companiei care a fost reshuffle și a revenit în board, scandalul cu Elon Musk. Una dintre ideile principale din podcastul lui Lex Friedman, episodul 419, pe care vi-l recomand dacă aveți la dispoziție 2 ore pentru subiectul ăsta. Apropo, Sam Altman și echipa lui au început să devină foarte atent la ce scot pe gură. Am văzut-o pe șefa lor de la tehnică, zic imediat, a făcut o gafă săptămâna asta. Sam Altman vorbește despre faptul că în viitor computerele vor fi moneda viitorului și vor deveni probabil cea mai prețioasă marfă. Practic, capacitatea de a procesa date. Nvidia o să devină cea mai mare companie din lume și cea mai puternică. Cu o singură condiție. Să nu mai facă și altcineva chipuri, ceea ce încearcă Sam Altman. În momentul de față, nu prea au cum să fie depășiți. Poate de verișoara lui de la AMD. Că sunt rude. Ok. Suntem în paradigma aia cu Huawei versus Apple, când se pregătea Huawei să devină numărul 1 în lume, devenise numărul 2. Companiile astea, precum Huawei sau Apple, chestii au consumat pe lucruri pe care le livrează direct către consumatori. Dar aici vorbim de infrastructură. B2BU încă funcționează. Adică IBM este încă în picioare și o duce binișor. Exact.
La partea de discuție de inteligență generală artificială, adică să vorbești cu AI-ul ca și cum ar fi un om și care să înțeleagă mai multe domenii, Altman prognozează că vom vedea așa ceva până la sfârșitul acestei decade sau chiar mai devreme, când vom avea sisteme destul de capabile care ne vor impresiona. Aș lega chestia asta cu podcastul lui recent făcut cu Ray Kurzweil de Joe Rogan. Joe Rogan cu... Nu-l găsești pe YouTube, îl găsești doar pe Spotify, din păcate. Ray Kurzweil. R-A-Y. Uite-l. Găsești orice pe YouTube. Găsești niște clipuri. Da, 2 ore. L-a pus integral? Da. Ce tare. Nu știam că a început să le pună și pe YouTube. Nu, le pun la el pe canal. Ok. Din păcate, cred eu că în episodul ăsta Joe Rogan a luat niște nootropice, pentru că a vorbit foarte repede, foarte mult, și Ray Kurzweil a vorbit prea puțin. Dar am rămas cu 2 chestii importante. Din nou, vă încurajez să ascultați interviul sau să-l vedeți. Ray Kurzweil zice 2 chestii importante, că predicția lui de inteligență artificială generală, că el a fost omul care a introdus conceptul ăsta de singularitate. El zice că vom vedea chestia asta anul ăsta, vom vedea un AGI, într-un an din momentul ăsta maxim, că chestia asta de aici înainte, evident, se dezvoltă exploziv și arată cum toată tehnologia este în foarte multe industrii, că noi ne uităm doar la câte o industrie la care suntem noi atenți. El explică că nu, progresul acesta fantastic este mai multe industrii pe toată orizontala și pe verticală și atunci ele fac compound, cumva, se combină. Da. Chestia asta va accelera și mai mult și că adevăratul tipping point, de fapt nici un tipping point, este un punct dincolo de care nu mai putem face predicții prea mari, dar până acolo putem să înțelegem, este 2029. Da. Cincinalul în 4 ani și jumătate. Exact. Ray Kurzweil spune așa, că el în momentul ăsta, și eu cu asta am rămas în minte, pentru că se leagă de Curiosity Summit ediția 1, el ia 80 de suplimente în fiecare zi, pentru că el speră să fie suficient de sănătos până în 2029, când vom opri îmbătrânirea. Vom avea atât de multă inteligență artificială și dezvoltare, inclusiv în domeniul medical, încât vom opri îmbătrânirea și după 2029, în fiecare an, vom putea recupera încă un an și să începem să întinerim. That's fantastic! Asta cu câte un an din 2099 cu recuperarea, deci practic oprești îmbătrânirea, oprești tot. Că asta zice Ray Kurzweil. Treci un an și tu recuperezi încă unul. Ray Kurzweil, care are bunul obicei, dar nu prea greșit până în momentul ăsta, pentru că se uită pe modele matematice și îl zice așa, am luat dezvoltarea în toate industriile, pe chipuri, pe stocare, pe tot ce vrei, pe toate industriile. Și au făcut niște grafice și a zis, pe graficele pe care noi le-am făcut, nu le interesează dacă a fost pandemie, nu le interesează dacă a fost război, dacă a fost foamete, dacă a fost calamitate, nu le interesează nimic de genul ăsta. E doar așa. Gândește-te că în ultimii 8 ani de zile... Cum se uită oamenii. Nu. Am arătat bine? De la stânga la dreapta. Așa. În ultimii 8 ani de zile, puterea de procesare... Așa. Știi că în mod normal trebuia să crească de 2 ori la fiecare 2 ani. Să se dubleze la 2 ani și să scadă costul la jumătate. Nu, se dubleze cu diferențe de cost foarte mici, minime, odată la 2 ani de zile, doar că în ultimii 10 ani a fost undeva de 5.000 de ori. A crescut puterea de procesare efectivă. De 5.000 de ori. Trebuia să fie de 100. Depinde pe ce industrie. Puterea de procesare efectivă, adică capabilitățile unui procesor să macine niște task-uri. Ok. Acum 10 ani aveai nevoie de 5.000 de procesoare care făceau același lucru pe care îl face un procesor acum. Da, pentru că producătorii au învățat să facă chipuri aplicate la problema de asta, zic. Adică ei pe cei de la Apple care s-au săturat să mai aștepte de la Intel încă un procesor care s-a adaptat la nevoile lor și au făcut acele system on a chip pe care și-au pus câte mini-procesori au vrut ei pentru funcțiile care interesat pe ei. Plus de asta au modificat o chestie foarte importantă, procesarea paralelă, care este cea mai performantă în momentul de față de pe plăcile grafice, a primit alături un procesor dedicat care să-i spune exact ce să facă. Și asta este adevărata revoluție, pentru că în momentul acesta noi nu mai suntem în punctul în care procesarea se face ca o locomotivă care trage după ea tot trenul, un mega procesor care bagă acolo, are un ventilator
și multă căldură. Acum avem, dacă mai țineți minte, v-am arătat noi de la CSAIL, de la MIT, laboratorul de cercetare de tehnologii avansate, condus de Daniela Florescu. Pe care ar trebui să invităm la Curiosity. Am mai invitat-o, dar e destul de ocupată. Okay. În laboratorul acela de la MIT, studenții de acolo au arătat cum au tractat o mașină cu foarte mulți roboți foarte mici. Da. Gândiți-vă la metafora asta. Nu ai nevoie de un mare motor în mijlocul mașinii care să tragă mașina. Poți să folosești niște roboți electrici foarte mici care acum trag mașina, după care fac dreapta, după care se duc să facă clătite. Înțelegeți metafora? Trebuie să caut imagine. Da, știu ce zici. Gândește-te la casele în Statele Unite, care nu mai sunt cărate de niște mega camioane, ci sunt trailerele acelea modulare, știi? Da. Niște roboței, practic. Uite ăștia. Sunt foarte populari la cărat chestii mari. Exact. Iar roboței ăștia se unesc unii cu ceilalți. Unii chiar sunt automați. Dai că nu mă lasă să deschid poza. Unii chiar sunt automați și reușesc să mute niște case întregi. Niște, uite, sonde de petrol. Sunt practic niște roți care se lipesc una de cealaltă. Da. Intrăm în etapa în care, în loc să mai avem un utilaj mare, vom avea multe utilaje mici care vor putea face mult mai multe lucruri. Și apropo de chestia asta, sunt o grămadă de chestii care vin inclusiv din China. Da. Pe partea asta. Casele astea. Da, casele astea care iar sunt niște case containerizate, dar un design făcut drăguț. Te-ai mișto. Este, da. E hype mare pe ele. Este. Un pic cam mare pentru ceea ce oferă. Sunt foarte populare pe social media. Uite, o chestie, spre exemplu, care vine din China, iarăși, o optimizare banală. Elevatoare. Știi cât de scump este să-ți aduci o nacelă sau să ridici ceva la înălțime? Da, normal. Au făcut chinezii efectiv niște mini-schele cu scripete și cu un motor și urcă și coboară marfă cu ele de 10 de ori mai ieftin decât se întâmpla cu 2 ani. Da, chinezii au venit cu acele... sunt folosite în construcții, bobcat-uri, alea micuțe, știi? Da. Eu forțat până și pe cei de la Bobcat să facă parteneriat cu consolele. Deci, chinezii au niște chestii de genul ăsta, care nu-s de la Bobcat și costă de 35 de ori mai puțin decât utilajul ăsta, pe care ți-l cumperi acasă ca să ridici, nu știu, 500 de kilograme. Dar e suficient, că n-ai nevoie de mai mult pe lângă o casă micuță. Și chestia asta e undeva la dimensiunea unui Dacia Spring. Exact. E minuscul. Și acum gândiți-vă că toate lucrurile astea de care vă povestim, practic în fiecare industrie putem vedea chestia asta, capacitatea de procesare aplicată la problemă, utilaje care din utilaje mari se transformă în utilaje mai mici și mai eficiente sau mai multe utilaje mici care fac împreună o muncă mai grea, utilaje mari și grele care altfel erau scumpe, scump de închiriat, nu mai devine o problemă atât de mare. Una din chestiile pe care eu vi le-am arătat pe construcții este felul în care mi-am făcut eu casa și cum am făcut extensia de la casa veche. În 3 zile, cu o macara și cu 5 oameni am făcut o casă. Chestia asta costă $14,000 nouă. 14.000. Nu 100. Uh-huh. E un excavator personal de 2 tone. Da, poftim. Da. Acum ne mai trebuie doar oamenii care să muncească pe ele. Și cu ele. Serios, că dacă ai nevoie să faci chestii prin grădină și ai o casă mai mare sau chestii de genul ăsta îți va fi de foarte mare ajutor. Ăsta îl pui pe o mini-remorcă în spatele mașinii și te duci și faci lucrări oriunde. Da, exact. Eu cred că după ce mă lasă de chestia asta, mă apuc de grădinărit și de construit. Îmi place prea mult și chestiile astea îmi dau numai idei. Dacă poți să-ți cumperi un utilaj cu care să-ți faci treaba și nu mai trebuie să plătești, nu știu, 300 de euro pe oră. Aș prefera să-l închiriez cu ziua pentru ce am eu nevoie, că nu fac șanțuri în fiecare zi sau nu... ai văzut că avea elicoidal ăla? Pentru ce ai tu nevoie. Dar dacă, de exemplu, burghiu de pământ, ai o fermă sau chestii de genul ăsta, va trebui să sapi destul de des. E mai rentabil să-ți cumperi unul de ăsta decât să le închiriezi. Suntem la punctul la care e mai ieftin deja să îți cumperi tot felul de scule și utilaje decât să aduci o firmă. Apropo de chestia asta, m-am uitat un pic la cât costă detailing-ul, care nu este o chestie foarte complexă. De la 100 de euro în sus. Nu, mă refer, detailing-ul interior, adică spălatul scanurilor cu aspirator din ăsta, cu injecție, extracție. 100 de euro? Da. Da, știi că e muncă manuală. Știi că aceiași oameni închiriază și aspiratoarele cu 100 de lei? Păi trebuie să pui tu munca. Oamenii care fac munca aia sunt oameni specializați. Da. Dar noi avem aspirator cu injecție extracție aici. Nu știu dacă mai merge. Ba da, merge foarte bine.
L-am testat eu. Recent? Recent nu, dar merge. Hai să vedem. Faci o injecție extracție? Da, normal. Perfect. Am niște scaune cu ciocolată pe ele. Și am inclusiv în ăsta de abur, dacă vrei să dau, ca să-ți cureți partea de plastice. Nu, că aia deja arată impecabil. Îți mulțumesc. Te-ai ocupat? Da, deci este brici. Am și revopsit elementele care s-au uzat de la vreme. Bine, hai să închidem subiectul ăsta rapid cu AI-ul, pentru că mai avem chestii interesante acolo, ne-am dus în bălării. 62% din dezvoltatori folosesc deja AI-ul, eu aș pune spre 90%. La creatorii de jocuri se referă aici. Da, bine, cei de la Unity spun chestia asta în raportul Unity Gaming pe 2024, 62% din utilizatori folosesc AI, însă trebuie să spunem așa că cercetătorii din industria de AI folosesc același AI pe care îl fac pentru a accelera de 10 ori viteza cu care ei programează. Deci faptul că au zis că 62% folosesc AI nu înseamnă că o să crească cu, nu știu, 10, 20, 50% producția de AI. Nu. Dacă 62% își cresc productivitatea, hai să zicem nu de 10 ori, dar de 5 ori, overall ai o creștere de 300%. Da. A productivității. Într-o industrie care face mai mulți bani decât cinematografia. Și decât sportul câteodată. Și acum dacă suprapui că ăștia din gaming folosesc deja AI-ul pentru a face jocuri din ce în ce mai credibile și o să păcălească și mai mult televiziunile că alea imagini de război. Pe NPC-urile nu o să mai fie NPC-uri. Exact. Asta este șmecheria. Și am auzit o chestie care mi-a rămas în minte acum ceva vreme cu NPC-urile care o să întâlnești în jocuri ca să trateze depresia. Practic în timp ce te împuști un pic pe acolo, te duci pe la bar și stai de vorbă cu NPC-ul ăla care te întreabă cum te mai simți. O să fie barmanul, o să fie hostesa de la club sau de la restaurant. Da. O să fie niște personaje la care nu le acorzi atenție, dar... Da. Problema este că ne apropiem de Cyberpunk 2077 cu fata aia care o să stea acasă și... Nu? Cyberpunk îi zice? Da, Cyberpunk este, da. E prietena virtuală, care de fapt pare care te iubește. Reală. Da. Dar te iubește. Păi ăla era un AGI. Cel puțin. 2077 îmi pare 2027. Și geloasă, și emoțională, și... Exact. Și gata să se sacrifice. Uite, cineva a văzut film. Normal, că l-am văzut și recent. L-am văzut din nou recent. Și eu. Foarte mult. Da. De 2 ori. Și am văzut și Cyberpunk cu primul. Da, foarte bun. Extrem Mi se pare mai bun primul. Ca pentru vremurile alea. Ca și poveste, da. Dar partea de efecte din cel mai recent este... Da. Bun. Ok. ChatGPT-ul pentru muzică. Avem și așa ceva. Și Suno... Nu mă mai surprinde. Nu? Dar zi. Care generează melodii în câteva secunde. Hai să facem asta. Și o face mai bine decât ce am văzut până acum. Nu există... Ba da. L-au băgat pe gratis. Suno, să știi că este mai vechi. Suno e un utilitar destul de vechi. Dar hai să vedem o bucată de muzică făcută acum, pentru că n-are cum să fie protejată de copyright, pentru că nu, îl facem noi. Nu, corect. Ia uite, Create. Hai să creăm. Romanian Traditional Music. Ok. Cred că am mixat prea mult. Băi, i-a luat o secundă. E reggaeton. I-a luat o secundă. Ok. A jingle for a tech podcast. 14 secunde, 15 secunde și a făcut și cover. Și a făcut 2 versiuni. Și a făcut 2 versiuni, ok. Cum a zis? Ce a zis? Pentru că ai spus Cuban și reggaeton mai devreme, a ținut minte ceva de acolo? Are versuri, mă. Are versuri, asta e surprinzător, nu-ți face doar beat-ul. Ok, hai că știu ce mă joc în weekendul ăsta cu Ariana. Perfect! Taxa pe App Store. Ce-ai schimbat subiectul? Păi nu, că era aici. Hai că dacă tot vorbim despre chestia asta, pentru că avem tot felul de amenzi. Uniunea Europeană s-a pus scalare pe companiile astea și le toacă mărunt pentru faptul că își abuzează ecosistemele. Dar mai bine zi tu despre povestea asta. Conform Uniunii Europene și a lui Apple, desigur, Apple introduce o taxă nouă de 0,5, adică jumătate de euro, un core technology fee pe care trebuie să o plătească toate aplicațiile distribuite în Uniunea Europeană. Ok. Acum,
ce înseamnă fiul respectiv pentru dezvoltatori dacă aplicația respectivă ar putea să devină virală? O să fie pentru fiecare download, pentru fiecare instalare, chiar dacă o downloadezi și o reinstalezi, o să fie un one-time fee only per utilizator, pentru că știi că Apple ia în continuare 30% pentru aplicațiile care sunt vândute la ei în App Store și automat în momentul de față au de plătit vreo 2 miliarde la Uniunea Europeană pentru scandalul cu Spotify, unde Spotify a avut câștig de cauză. Exact. Ce se întâmplă acum dacă Apple introduce taxa asta, unică, ei spun, pentru fiecare dezvoltator? Dacă ai un Candy Crush, de exemplu, care i-a dat de $1.000.000 în luna respectivă, Apple primește $500.000, nu? Da. Nu? Da. Candy Crush i-a dat de $100 de milioane într-o lună. Dacă se întâmplă în Uniunea Europeană și probabil în Brazilia, apropo, am auzit niște chestii foarte mișto despre Brazilia, e o țară foarte strong. La ce? Din punct de vedere economic. Mai stai un pic. Dar faci niște chestii acolo, care s-ar putea să nu-i ajute. Hai să nu lăudăm deocamdată Brazilia, că am mai văzut eu un thread foarte pozitiv despre Africa de Sud, pe care a venit oameni la comentarii și au zis, dude, în ce zone te-ai învârtit tu ca ei să răpesc oamenii ca la Balamuc? Aia e partea cu siguranță. Și ganul la tâmplă și dăm banii, știi, your money is my money. Da, ok. All your money is belong to us. Vorbeam din punct de vedere economic. Care economie? Mai stai un pic, mai dă-le un pic de din să-și revină. Deci, o să avem o problemă de genul ăsta, pentru că Apple va include această taxă, e oficial, și se aplică pentru toate aplicațiile create sub noile condiții, adică de la momentul amenzii până acum. Așadar, dacă ești dezvoltator, ar trebui să te documentezi în legătură cu chestia asta, pentru că magazinele astea de aplicații devin o chestie din ce în ce mai complicată. Problema este că fiul ăsta, taxa asta de 0,5 euro, se aplică tuturor aplicațiilor. Dacă, de exemplu, este o aplicație gratuită gen calculator, dezvoltatorul o să plătească acei 50 de cenți. Asta e problema. Deci, practic, te obligă să devii monetizat ca să-ți poți plăti taxa la App Store? Exact. Ha? Și dacă vinzi ceva prin App Store, o să-ți mai ia și 30%? Partea cu jocurile de freemium, deci dezvoltatorul va trebui să se gândească foarte bine câți bani face din freemium ca să plătească taxa respectivă. Foarte urât. Și ai putea să sabotezi, de exemplu, o aplicație dacă ai o fermă din asta de telefoane pe care le folosești la live-urile de pe TikTok, de exemplu, sau la chestii de genul ăsta, să te duci să instalezi, să dezinstalezi aplicația respectivă dacă cumva se aplică pe fiecare instalare. Și atunci îl îngropi. Și ăsta e doar un loophole micuț la care m-am gândit eu, care n-am dezvoltat aplicații la viața mea. Ok. Nasol. Da. E foarte nasol. Da. Și pentru că ne preocupă starea de sănătate financiară a marilor companii de tehnologie de pe planeta asta, trebuie să vă spunem că, încă o dată, cei de la Apple sunt în discuții cu Google să facă o afacere împreună. Fac deja pentru motorul de căutare de pe telefoanele. Ai văzut că mi-ai luat vorba din gură? Pentru că după ce au colaborat pentru chestia asta, pentru care se estimează că Google plătește multe miliarde în fiecare an. 12, așa, în general. Nu e oficial, dar da. Apple este acum în discuții cu Google să cumva să licențieze modelul Gemini pentru iOS 18. Și se pare că Apple negociază pentru a integra motorul de inteligență artificială. Acum întrebarea este, ei negociază cu Google, câți bani să le ceară celor de la Google? Probabil. Sau Google. Nu! Da, corect, da. Vorbești cu Apple aici. Da, corect. Apple trebuie să câștige. Eu cred că Apple va fi prima companie care va reuși pentru partea de AI să primească și AI-ul și să ia și bani. Ca să ajungă să... Uite, ai acces pe iPhone. Adevărul e că, știi cum e, ai ecosistemul. Exact. Ai miliardele de telefoane active. Exact. Potrivit surselor care vorbesc despre aceste negocieri, Apple a purtat recent discuții și cu OpenAI. Ca să vezi. Da. Și pentru cei care urmăresc subiectul, Apple a mai cumpărat, în ultima vreme a pornit într-o campanie de cumpărături, este într-un shopping spree de companii de AI. Companii, nu? Exact, mai ales după ce s-a lăsat de făcut mașini electrice. Acum are bani și oameni, să arunce la problemă, că nu mai are o gaură neagră de fonduri în care se duceau grosul investițiilor și acum se duce pe inteligența artificială și pune bani pe bani ca să ajungă din urmă, pentru că știm cu toții Siri a fost prima, dar a rămas ultima. L-a convins Elon Musk pe Tim Cook, nu? Cred că da. I-a zis, lasă mașinile electrice că ălea-s trecutul, AI-ul e viitorul. Acolo trebuie să te bagi, exact. Acolo sunt banii mari. Exact. Și apropo de chestia asta, dacă sărim un pic o știre ca să ne ducem direct la discuția asta,
Grok devine open source, XAI îl deschide open source. Problema care este că nu vor găsi mai lucru acolo pentru că Grok e prost. Adică eu am Grok pentru că am X Twitter Premium, am plătit chestia aia. Asta e. Ca AI-ul cui ești tu? Alu supermarketul de la colț. Deci Grok e prost. Fiecare are un AI, nu? Deci să nu suferiți la chestia asta. Să nu suferiți la chestia asta că Grok nu e cine știe ce. Eu, spre exemplu, robotul meu a uitat să verifice prognoza meteo înainte să iasă la tuns. Atât să scot robotul la tuns. Așa. Anyway, Grok este în momentul ăsta este prea prost, pentru că se vede clar că o companie de social media care nu are o divizie clară de inteligență artificială sau o companie de inteligență artificială bine finanțată nu poate să țină pasul cu ce se întâmplă în industrie. Cred că l-au lăsat liber și au zis citește tot Twitter-ul, ce scrie fiecare zi și descurcă-te. Da, dar nu-i de ajuns, pentru că au plătit la Oracle capacitatea de procesare pentru a antrena modelul de limbaj, că nu poți să-i zici pur și simplu dă un Google sau fă o căutare pe aici pe Twitter. Nu-i de ajuns. Da, dacă să antrenezi modelul. Dacă cumpără hardware nou de la Nvidia? Păi e coadă la hardware și, spre exemplu, în momentul ăsta Tesla așteaptă de mai mult de un an procesoare de la Nvidia, de-aia au ajuns să-și facă Dojo. Tesla își face cel mai mare supercomputer de pe planetă, nu știu dacă vor reuși chestia asta, pentru că mai încearcă și alții în același timp. Pe de altă parte, Nvidia în același timp a început să își folosească propriile procesoare ca să învețe alte module de inteligență artificială mai repede decât ceilalți. Știi care? Și roboții. Project Groot este. Exact. Project Groot care... Despre asta ai mai povestit tu în clipurile recente de pe Cavaleria, pe care, apropo, le recomand. Thank you. Îți mulțumesc. Așa este. Oh, măi. Încă o amendă pentru Google? Exact. 272 de milioane de euro a primit în Franța. Și acum te las să ghicești pentru ce. Discuția e veche cu publisherii. Exact. Despre ce e vorba? Hai să explicăm 250 de milioane de euro este chestia. Disputa e parte dintr-un efort mai mare al autorităților din Uniunea Europeană ca să forțeze Google și alte companii de tehnologie să compenseze financiar pe cei care publică conținut. Mai ales pentru cei de știri. Exact. Știe că sunt foarte multe platforme de știri, foarte multe site-uri care acționează direct pe site-ul lor propriu sau pe Facebook sau pe lucruri de genul ăsta și care ar trebui poate remunerați pentru efortul pe care îl fac ei. Faptul că tu poți dai un Google după o știre și să-ți apară rezultatul direct în Google fără ca cei care au scris știrea aia să aibă trafic, accesări de reclame sau plată pentru munca lor, se pare că nu este ok în Uniunea Europeană și drept pentru care i-au amendat pe cei de la Google, care au acceptat să plătească amenda fără discuții. Companiile mari nu prea se luptă la fazele astea. Și mai au o problemă, că chestia asta înseamnă că admit și faptul că au folosit informațiile de la organizațiile de media pentru a-și antrena Gemini. Bard și apoi Gemini. Și se referă și în primul rând la secțiunea de Google News. Pentru că el nu are conținut propriu aici, ci pur și simplu conținutul îl ia de peste tot. Îl sortează într-adevăr foarte bine, îl face foarte ok, dar sunt unele elemente din Google News, cel puțin acum nu mai apar. Erau la un moment dat descrierea de vreo 5 rânduri, care era practic cam esența știrii. Puteai să citești Google News pe anumite segmente, atenție, nu pe toate, în care puteai să-ți dai seama exact de ce se întâmplă în știrea respectivă, fără să mai dai click. Iată. Așadar, amenda asta e o chestie care durează de 4 ani, dar dovadă că Franța nu se lasă. E important să ai presiune de genul ăsta. Și drepturile astea de autor sunt o chestie importantă dacă vrem să mai avem autori umani. Pentru că ascultam, spre exemplu, recent la BBC un autor care spunea că a văzut inclusiv în ChatGPT că i-a citit cărțile. Pe mine, zice, nu m-a întrebat OpenAI de chestia asta, dacă poate să-mi folosească cărțile pentru antrenament. Este în stare să rescrie în stilul meu la nesfârșit povești, dar poveștile alea nu vor fi inovatoare. Vor fi doar niște regurgitări ale acelor povești. Ai nevoie de oameni care să-și imagineze, să exagereze, să-și folosească talentul pentru a inventa povești noi. Pentru că AI-ul nu este decât, dacă e o creație a oamenilor, nu va face decât să recreeze poveștile oamenilor. Momentan. Poate replica. Da.
Și apropo de chestia asta, că vă spuneam puțin mai devreme, directoarea tehnică de la OpenAI a dat un interviu săptămâna asta pentru Wall Street Journal și a fost absolut penibil când a fost întrebată dacă a folosit clipurile de YouTube sau conținut licențiat pentru a antrena Sora. Și a zis că nu. Și a zis că nu pot să precizez. Serios, nu pot să precizezi. Și, da, m-a ascultat vreo 3 minute, dar nu s-a întâmplat chestia asta. Mai aștept. Testez altă dată. Însă, n-ai reușit să-l păcălești? Sunt oameni pe internet care au reușit să obțină de la ChatGPT un răspuns foarte ciudat după foarte mult timp, cu multă răbdare, de liniște, după ce au pornit funcția aia de vorbit cu el. Ok. Ce spune ChatGPT dacă tu nu vorbești? Scrie thank you for watching. Iată. Deci ChatGPT îți răspunde pe voce când tu vrei să interacționezi cu voce, dacă nu îi răspunzi, cu thank you for watching. Și sunt oameni care spun la comentarii acolo Că un easter egg. Nu. Unul dintre comentariile cele mai votate este, uite, Anti-Citizen Prime. Că dacă ai deschis YouTube sau Pandora cu ChatGPT în spate, o să se comporte așa. Nu, mai este o chestie. Zice, wonder if it was trained on a ton of YouTube videos. Mm-hmm. Thanks for watching is probably one of the most common phrases you'll hear on YouTube in general. Pentru că eu nu cred că au stat să scrie tot algoritmul pentru recunoaștere audio, evident. Știm de la Discord că este cu inteligența artificială. Eu sunt pregătit să pariez în momentul ăsta că au făcut scraping de YouTube pentru ChatGPT. Logic. Nu, acum serios. E prima sursă la care te duci. Și asta și m-am gândit de ce. Pentru că ai și video și audio și text, bineînțeles, din partea subtitrării, ai tot acolo. E prima variantă. Și mai e o chestie. YouTube este, din punct de vedere al calității contentului, e next level față de orice altceva în momentul ăsta, pentru că ai foarte mult knowledge, clipuri aplicate, pe baza succesului unui clip poți să dai seama cât de folositor a fost, pentru că nu este atât de mult despre viralitate YouTube-ul, cât este despre valoarea contentului. Viralitatea e de pe TikTok și în alte părți. Da. Dar aici, un clip care ranchează, da, este și entertaining, dar sigur este ceva valoros de învățat acolo pentru cei care se uită. Și atunci, eu cred că cei de la, într-adevăr, cei de la OpenAI au folosit YouTube-ul ca un mediu de învățare și probabil că dacă vorbești așa de bine limba română, o fi învățat-o din clipurile în limba română? Deci sunt șanse ca și noi să fim în modelul lor de limbaj, Radu? Da, clar suntem. Suntem? Da, normal. Super. Pentru prețul fabulos de înalt spațiu? de $495 pe pasager. Da. Cât? $495 pe pasager. $495.000. Așa, mă scuzați. Am crezut că citesc greșit. $500.000. Dacă ai $500.000, te duci să mănânci în spațiu, la fine dining, la Sky Restaurant, nu știu cum, nu? Așa. Space Perspective, practic. Ok. Space VIP. Și o să fie o experiență de o stea Michelin. Bine, puțin. Bucătarul are stea Michelin, pentru că restaurantul ar trebui să vină ăia de la Michelin să mănânce incognito și să dea steaua sau nu. Deci bucătarul are stea Michelin și sperăm că știe care este diferența de gust între pământ și outer space. Dar știi că scade, capacitatea gustativă scade cu cel puțin 30% doar într-un avion, la 10.000 de metri. Doar într-un avion. Dar rămite la... Că de-aia mâncarea din avion este foarte sărată. Exact. Să mai simți ceva. Nu știm ce se întâmplă atunci când ajunge atât de sus în spațiu. Și sper din suflet, fără să fiu cinic sau răutăcios, să nu fie un experiment cum a fost ăla cu submarin. Nu e așa de greu. Adică se va ridica cu un balon din ăla foarte mare, dar sunt sigur că are parașute din alea pentru re-entry în caz de nevoie și la forma pe care o are nu poate să cadă decât într-un singur mod. Da. Important să nu intre în rotație. Și cum controlezi chestia asta? Cu niște frastere. Dacă n-ai? Suni un prieten. Ok, deci dacă vrei să duci la restaurant în așa ai $500.000 de ars pe chestia asta, ok. 100.000 de picioare, 30.000 de metri deasupra pământului.
Suficient cât să vezi un pic din curbura Pământului, dar nu vei fi în spațiu. Da. Deci oamenii ăștia vor să mănânce în spațiu. Nu e spațiu. Ok, la limita de... În stratosferă. În stratosferă, la limita spațiului. Euclid, telescopul care știe să citească acel dark universe, va fi repus în funcțiune. O să îl curețe, pentru că e cam înghețat și e departe, și că vor să-l pună la treabă din nou. Cum s-a făcut gheață pe el? Nu înțeleg. Ce a pățit? Păi, dacă n-a fost într-o zonă în care a bătut soarele, a înghețat, nu? Dacă a fost la umbră. Cum e pe lună. Păi de unde a avut apă pentru chestia asta? Asta e întrebarea. Cum faci să-ți înghețe parbrizul și să nu fii într-un Logan în spațiu? Păi există. Am că se întâmplă și la alte mașini. La oamenii care nu știu să o pornească de givrarea. Sau nu. La Land Rover Defender generația anterioară. Sau la Mercedes G-Class dacă nu îți merge bine încălzirea. Ok. Pentru că au parbrizele foarte înalte și atunci se bate gheața în ele. Așa, deci Agenția Spațială Internațională încearcă să dezghețe telescopul de la 1.600.000 de kilometri distanță aproape, 1.500.000 aproape, da. Pentru că sunt straturi de gheață cât un fir de ADN se pare. Deci foarte, foarte subțiri, care s-au acumulat pe oglinzile lui Euclid, cauzând o scădere progresivă în cantitatea de lumină stelară captată. Deci, practic, nu mai poate să-și ia energie și nu mai poate să facă poze cum trebuie și să transmită informațiile, că panourile alea sunt totul. Deci, avem nevoie de servicii de curățare, panouri solare și în spațiu, nu numai pe Pământ. Practic o să încălzească un pic oglinzile cât să se degivreze singure. Da. Ca altă opțiune n-ai. Da, Neavând nici ventilație, nici frecare, nici nimic, efectiv aia stă pe efectiv pe oglinzi. De asta o să fie un job în curând. Nu, cred că trebuie să-și o facă singure. Nu, mai descurcați-vă, o să fie un job. În Cyberpunk există jobul ăsta. Ok. Atunci, clar. Sunt de acord. Susțin. Se pare că noi nu vorbim de foarte multă vreme. Nu comunicăm între noi oameni în general, ci cam de doar 200.000 de ani încoace. De pe la Lucy. De pe la Lucy, da. Exact. Corect. Lucy, care a fost descoperită, mi se pare, în Antarctica și era primul umanoid în Etiopia. În 1974, și este o fosilă veche de 3,2 milioane de ani. Lucy are 3,2 milioane de ani. Ea nu știa să vorbească. Nu știa, dar stătea în picioare și se apropie cel mai mult de noi. Ok. Deci este ruda noastră îndepărtată. Practic, istoria noastră, oricum, dincolo de câteva zeci de mii de ani, este foarte încețoșată. Dar acum înțelegem că mai avem cercetări noi care ne confirmă că evoluția aceasta umană a adus limbajul și comunicarea mult mai aproape de prezentul nostru. Practic, tot ceea ce vedeți în jurul vostru, toată lumea pe care noi am schimbat-o prin limbaj și prin încă o chestie. Degetul opozabil? Da. Cool. Suntem animalul dintre toate animalele de pe planetă care poate să facă chestia asta. Mai sunt și alte animale. Nu pot face la fel. Nu pot face la fel, într-adevăr. Diferența între noi și toate celelalte animale este că noi vedem chestia aia, o luăm în mână și o facem unealtă. Da. Și cu unelta aia facem alte unelte și uneltele alea fac alte chestii pentru noi. Cele mai multe animale se opresc la a lua o chestie, ia piatra, sparge nuca. Ok. Ăsta e maximum pe care îl fac animalele. Da. Noi luăm piatra, spargem nuca, dar cu piatra mai facem altă chestie care face alt... Înțelegi? Și așa am ajuns noi aici. Și prin limbaj am schimbat informația asta și așa am ajuns să ocupăm planeta. Și ne-am dezvoltat un creier care, apropo, nu este cel mai mare creier de pe planetă. Nu, că atunci când o să vină AI, ăștia o să aibă un creier comun, că pot comunica direct fără să deschidă gura între ei. Corect. Dar din punct de vedere strict biologic, că noi încă ne bazăm pe creierul nostru biologic. Da. Bine, că avem tot felul de proteze, ca să e o proteză. E un impediment deja. Nu, este o proteză. Ok. E o proteză de memorie. Da. Este o chestie că poți face poze, practic este și inclusiv proteză de vedere, că unii dau zoom. Este o chestie de comunicare, o proteză de comunicare. Deci asta e o proteză, da? E o lanternă foarte bună de multe ori. Deci e o sculă care, încă o dată, am făcut scule care au făcut alte scule, da? Exact. Însă, în regnul animal, deci balenele au un creier care are între 7 și 9 kg. Efectiv, ca număr total de neuroni. Și atunci șmecheria nu este neapărat nu e vorba doar că suntem noi o specie mai interesantă, ci suntem specia care a dezvoltat limbajul și a creat și unelte.
Uite, dacă vrei să compari, ca diferență, e și omul undeva pe acolo. Omul aici în stânga, delfinul are un creier foarte similar cu al nostru și elefantul o idee mai mare. Elefantul și balena alea mai mari. Da. Diferența între noi este că elefantul și balena nu și-au creat o societate bazată pe limbaj, deși au comunicare, dar nu au limbaj cum avem noi, nu stochează informație, nu comunică atât de multă informație. Uite, ia deschide graficul ăsta, că arată cel mai bine. Deci nu e vorba doar de mărimea creierului, ci și de felul în care îl folosești și de conexiunile care se fac între neuronii. Noi avem cele mai multe conexiuni între neuroni care sunt stimulate de limbaj și de uneltele pe care le folosim, de faptul că mâncăm mâncare mai ușor de digerat, pierde mai puțină vreme ronțăind și digerând vegetale, o grămadă de chestii. Apropo, se estimează că locuitorii din marile orașe pierd progresiv capacitatea de a digera alimente naturale, gen frunze. Deși mănâncă frunze. Salate. Nu, mănâncă din ce în ce mai puține chestii neprocesate. Deci nu e vorba doar de frunze. Da. Pentru că cele mai multe chestii pe care le mâncăm le tratăm termic, da? Da. Sau mâncăm ultraprocesate. Exact. Cea mai mare parte a timpului era ocupată până la descoperirea focului și procesarea mâncării de către noi, căutând și mâncând mâncarea. Dura foarte mult să aduni caloriile de care aveai nevoie să trăiești. Se petrecea de cel puțin 7 ori mai mult timp. Mamă, cât chin. Tu îți dai seama cât chin. Numai să umbli după mâncare și să mănânci. Hai de cap. Bine, se petrece și acum, în momentul de față, că ca să muncești câmpul și așa, durează. Da. Să recoltezi, să speli, să cureți, să... Durează, dar mai mulțește de 7 ori. Sau, ca să mănânci o bucată de carne, bărbații tribului plecau împreună în expediții de vânătoare care puteau să dureze și până la o lună. Într-un caz fericit durea 2-3 zile până la o săptămână. Și în toată călătoria asta, după mâncare, nu mâncau. Veneau cu mâncarea la trib și o duceau în fața trib. Deci, ăsta este unul dintre motivele pentru care suntem unde suntem astăzi ca specie. Ăsta ar putea să fie cel mai mare avion din lume. Windrunner. Mai mare decât Mria, nu? Da. Știi pentru ce ai gândit? Să care alte avioane? Nu. Să care eoliene. Să care baze și elici de eoliene. Să le transporte în alte locații, să le instaleze. Ce tare. Chestia asta ar putea să fie absolut imensă și să poată căra, de exemplu, câte jumătate dintr-un turn de eolian sau poate chiar unul întreg la locația respectivă, își lasă oamenii, îl instalează și după aia se întoarce după altul. Nu poți să dea drumul cu niște parașute de sus ca să nu mai economisești. Sunt atât de mari elicile alea. Așa este. Ai văzut una de aproape? Da. Ai văzut că baza ei este mai mare decât un bloc? Un bloc standard ăsta? Da. Sunt mari. Dar și cantitatea de energie pe care o produce este fantastic de mare. Oamenii nu înțeleg cât de multă energie se produce prin mișcare. Da. Se produce mult mai multă energie din transformarea energiei cinetice în energie electrică. Mult mai multă. Uite cum l-au construit, ca să intre până în față. Vezi, cabina e deasupra. Nu mai e în față. Da. Deci e pur și simplu o navă de transport dedicată pentru chestia asta. Are un volum interior de 272.000 de cubic feet. Asta mi se pare că este undeva la 7700 de metri cubi. De metri cubi. E enorm. Enorm. Și lungimea cred că trece de 45 de metri. 38. 38 de metri lungime. Ca să încapă piesa aia lungă. Jesus. Deci înseamnă că există cerere pentru a transporta așa ceva. Au patentat sistemul pentru a încărca elicile într-un astfel de... Bine, baza poți să o faci din bucăți aduse cu camionul, de exemplu. Dar elicile trebuie să fie într-o bucată. Da, fibră de sticlă. Da. Și, într-adevăr, nu poți să le asamblezi după aia, pentru că altfel au probleme. Piața Udodudie. Ce zicea Acaromul? Asociația Constructorilor și Importatorilor de la noi, constructorul de automobile, pardon. Acaromul prezintă constant tot felul de statistici. Dacă vă ajută la ceva, în februarie 2024, tocmai ce au ieșit cifrele acum, matriculările din Uniunea Europeană au crescut cu 10% față de același februarie din anul trecut. Adică față de acum un an. Ok. Deci avem mașini noi în Uniunea Europeană, 883.000 de bucăți. Asta înseamnă că au dispărut o mare parte din mașinile vechi, nu? Teoretic, da. Teoretic.
Din totalul autoturismelor însă, apropo, sunt curios dacă vă prindeți cam câte au fost electrice în februarie. Doar în februarie, în Uniunea Europeană, câte mașini electrice s-au vândut din astea 883.000? Vă spun repede, aproape 200.000. 198.950 de bucăți. 25%. Un sfert din mașinile noi sunt full electrice. Stai. Și restul de 3 sferturi sunt propulsie hibridă. Nu toate, dar încă 631.000. Că mai ai unele care nu sunt deloc hibride. Da, dar alea deloc hibride sunt undeva la... Diferența e foarte mică, niște 3%? Da, mai nou, aproape tot ce se vinde are și o baterie pe litiu. Da, că e de 5 kW, că e de 2, că e de 1, e suficientă. Că e de 10, că e de 15. Da. Sunt cazuri diferite. Așadar, 631.476 de unități cu tehnologie hibridă, cu propulsie hibridă, ceea ce este spectaculos, iar vânzările, apropo, cresc. Așadar, nu vă mai luați după toate prostiile și teoriile conspirației de pe Facebook și de pe TikTok care spun că mașinile electrice se duc în cap și că dispar. Dimpotrivă, vânzările cresc. Iar România se află pe locul 14 în UE la mașini noi matriculate cu 24.000. Are o mică scădere față de februarie 2023. La noi am citit un pic pentru că noi eram oricum în avans. Problema este că la noi pentru fiecare mașină nouă vândută întotdeauna intră cel puțin încă una second hand. Da. Cel puțin. Suntem în continuare una dintre țările care, importă foarte multe mașini second hand. Este o chestie de venituri, de buget. Eu înțeleg lucrul ăsta. N-ai cum să-i obligi pe oameni să își ia mașini noi dacă nu și le permit când au nevoie de mobilitate. Și asta se simte și pe stradă. S-au mulțit și mașinile de la noi. Multă lume are automobil, dar se simte și în poluare și despre asta am mai tot vorbit. Pe de altă parte, Mitsubishi și alte 7 companii vor să formeze o coaliție ca să promoveze gazul natural electric. Am citit bine? Hai să-i zicem, un fel de... Așa, e un fel de ce face Brazilia un gaz sintetic, făcut din hidrogen și dioxid de carbon. E un fel de ce face Brazilia, că promovează foarte mult etanolul, care e să zicem, cu vreo 40% mai ieftin decât benzina în general și dieselul. Ok, deci vor să-și creeze combustibili alternativi, practic. Uh-huh. E un fel de derivat al hidrogenului ăsta. Exact. Și în aceeași categorie, acum nu sunt pregătit să comentez în legătură cu chestia asta că producătorii ăștia care în continuare se bazează pe tehnologie, pe motoare termice, mai scot din când în când teoria asta cu hidrogenul. Uite, dacă vreți o știre pozitivă pentru hidrogen, Uruguayul, care are, apropo, știi câtă din energia Uruguayului se produce din surse regenerabile? 70%. Mai pune. 85? 95. Au atât de multe energii regenerabile încât sunt la faza la care ei vor să scoată aproape complet combustibilii fosili și... 98, mă. Da, în funcție de an, în funcție de cum se mișcă, în funcție de prognoza meteo, ei sunt undeva, se duc până spre 98% energii regenerabile. Au atât de multe energii regenerabile încât este clar că din momentul ăsta prețul pentru electricitate începe să ducă în cap. Și asta pentru că ei și-au dat seama că, fiind o țară destul de mică, nu puteau să negocieze prețul așa de cum o face o țară mare la energie electrică și tot timpul plăteau mai mult. Și au zis, ok, ne facem noi energie și după aia vindem noi la alții. Dar nu și-au făcut-o ei. Au deschis piața pentru producători privați. Da. Un lucru pe care l-am încercat și noi până la un punct, doar că noi acum suntem un pic în infringement cu cei care au făcut parcuri fotovoltaice și am speriat că le-am dat subvenții, după aceea nu le-am mai dat. Am pierdut un proces pentru chestia asta, trebuie să le dăm nu știu câte zeci de milioane celor care au făcut parcuri fotovoltaice și au rămas fără subvenție de la statul român, că le-am dat țeapă. Da. Însă, Uruguayul zice așa, dacă tot avem atât de multă energie și prețul la curent o să înceapă să scadă, pentru că odată ce se amortizează investițiile, vântul bate, faci curent. Până nu schimbi... Și atunci, ei în situația asta vor ajunge în curând să aibă energie prea ieftină. Tu îți dai seama cum poți să... Acum mă gândesc prea departe. Am luat așa, știi? Dar ăștia din Dubai care știu să facă nori pot sabota o țară vecină să le trimită nori, ca să nu facă energie suficient. Băi, eu eram acolo într-o zi în care au dat drumul la ploaia iurea. Serios? Și s-a inundat strada. E și scandal un pic. Dar nu toată lumea face scandal, că să nu supărăm pe șeic. Așa, bun. Ce vor să facă cei din Uruguay acum? Au atât de mult curent încât privații ăștia din companiile astea s-au gândit să facă un consorțiu
și să creeze hidrogen astfel încât să vândă și la alții curent. Corect. Dar nu-l vii sub formă de curent, nu-l transporti, îl transporti sub formă de hidrogen. Exact. Și acum e discuție întreagă în Uruguay dacă nu cumva chestia asta, făcând ăștia hidrogen, o să consume din apa dulce pentru că au avut secetă. Și pe care o lăsați un pic. Că să faci hidrogen nu necesită atât de multă apă, nu vom fi noi nici pe departe cel mai mare consumator de apă. Pentru că Uruguayul, chiar dacă a trecut pe energii regenerabile, este afectat de episoade lungi de secetă. Da. În momentul ăsta, apropo, în Brazilia, este canicula atât de mare încât oamenii au fost fugăriți de căldură de pe plaje. Da. Este foarte cald, este vară acolo. Încă mai e vară, mi se pare, dacă nu greșesc, în Brazilia. A fost extrem de cald și episoadele astea de secetă au atenționat toți specialiștii că se vor înmulți. Așadar, da, s-ar putea să avem mai mult curent din fotovoltaice și eu am avut anul trecut producție record, dar chestia asta vine la pachet cu niște plante arse pentru că am avut foarte mult soare și puțină ploaie. Trebuie să-ți iei și tu o mașină de făcut nori. Și să-i țin deasupra. În curând o să găsești așa ceva. Nu e? Corect. Nu poți. Asta să însămânțezi norii este o chestie care se face doar cu avioane, particule fine în astea de argint. Păi faci local. Nu poți. Bate vântul și mi duce. Îi fac eu și se bucură altul. Stai un pic. Împarți și tu cu colegii, cu prietenii, cu vecinii. Da. Ubisoft încearcă să facă NPC-uri care au conversații reale. Deci s-ar putea ca acel AGI să nu vină din zona de companii care produc inteligență artificială, ci pur și simplu un developer de jocuri să fie suficient de priceput Ready Player One. Încât să pună acel non-playable characters, cei cu care interacționezi și nu sunt în spatele lor nu se află alți oameni, personajele din joc, să ajungă la stadiul de conștiință. E o posibilitate. De ce nu? Cum zicea George mai devreme, să fie psihologul tău, dar pe de altă parte să facă psihologie și pentru celelalte NPC-uri, nu neapărat pentru oamenii care se joacă. Cred că va trebui să programăm o linie în asta, în legile de bază ale roboticii și pentru AGI-uri, care să-i oblige pe ăștia să te atenționeze și intenționat în comportamentul lor să introducă separare emoțională de tine, ca nu cumva să te facă dependent. Am avut o discuție cu Daniel mai devreme. Cum faci să introduci limitările respective când AI-ul deja începe să-și scrie propriul lui cod? Pentru că le poți introduce în codul care scrie codul. It doesn't work that way. Tu creezi o specie nouă. Da, e ca legile de bază ale roboticii, sunt chestiile de bază. Noi nu avem legi de bază. Legile noastre de bază sunt guvernate de faptul că existăm într-o societate. Dar și într-o societate există oameni care ies din pattern-ul respectiv și fac niște chestii nasoale. Până nu schimbi limbajul de programare ca să deschizi ceva, C2 sau spațiu. Plus că AI-ul ăla nu o să știe de frică. Sudo. Trebuie să scrii sudo înainte să dai comandă. Da, sigur. Clean disk. Trebuie să-i pui niște chestii, că în momentul în care scrie sudo, nu poate să scrie decât respectând un anumit set de reguli. Le poți introduce. Nu? Dacă aveți voi alte idei, dacă vi se pare că se poate sau nu se poate, hai să intrăm într-o discuție, pentru că miros un topic foarte bun pentru Curiosity Summit. Ne apropiem de final, mai avem câteva chestii interesante pentru voi, dar nu plecați nicăieri pentru că mai avem ceva foarte tare. Cum ar fi? Mândrie și prejudecată. De către Jane Austen. Okay. Ce mai citește Vlad? Eu recunosc că nu am citit. Deci secțiunea de cărți este de la Vlăduț. Dar am eu o recomandare de carte, dacă vrei. Scrie David Necșu. Știi că vorbeam, Cartea Înălțimilor. David, când am fost aici la podcast, i-a zis, trebuie să scrii. Trebuie să scrii. Și a scris. Și a făcut timp. Foarte tare. Bravo, David. Cartea Înălțimilor o găsiți, e scoasă la Humanitas, o găsiți prin librării. Și este plină de fotografii și de povești de pe toate înălțimile, de pe toate locurile unde a fost pe planeta asta. Vă încurajez să vedeți cartea asta. Ce mă bucur. Să o vedeți și să o citiți. Sunt memoriile unui om care chiar a văzut lumea și la un moment dat vorbeam cu el la telefon prin satelit și era la canibali. Mamă. Și trebuie să fiu și eu acolo. Dar nu m-am dus. Acum nu știu dacă regret. El a supraviețuit pe chestia aia, de dacă făceam eu o prostie. Știi cum e când duci vloggerii în locuri din astea mai
Pe vremea nu exista conceptul de vlogger, Radu. Eram doar un pârlit de jurnalist. Da. Ricky Stanic că e bun. Așa? Zac Efron și John Cena. S-ar putea să fie un film bunicel de duminică. John Cena îmbrăcat. John Cena îmbrăcat, da. Ok. E cool. Da. Nu l-am văzut. Nici da, eu. Okay. Dacă zice Vlăduț? Dacă zice Vlăduț, da. Eu zic că aș merge pe chestia asta. Și la partea de cripto am 2 știri pentru voi. Mie mi-a stat mintea când am aflat ce a făcut Michael Saylor. Nu cred așa ceva. Ba da. Michael Saylor, apropo, acțiunile MicroStrategy săptămâna asta, care este un fond de investiții bazat pe deținere de Bitcoin, au scăzut câteva procente. De ce crezi? Ăsta a vândut acțiuni pe piață ca să facă repede cash. De ce? Să cumpere Bitcoin. Să mai cumpere niște Bitcoin. Deci ăștia au mai mult Bitcoin decât China și Statele Unite la un loc. În momentul acesta, MicroStrategy, nu știu care deținerea lor oficială, dar are 214.000. Nu împreună adunat la un loc, are mai mult decât fiecare separat. Statele Unite, guvernul american, care deține 210.000 de Bitcoin. Nu la un loc. Și China are 194.000. Păi stai un pic, sunt 600.000 de Bitcoin. Cât sunt în total? În momentul ăsta ne apropiem de 20 de milioane de Bitcoin care sunt deja teoretic în circulație. Și ăștia se duc undeva pe la vreo... El are 1% din toți Bitcoinii. Da, dar rest cu China, cu Statele Unite, sunt vreo 3-4% deja. Da. Știm că vreo 5 sau 7% sunt pierduți? Mai mult. Eu aș zice 50% din tot ce știm. Ok. S-ar putea să fie pierdut. Dar nu. De ce a făcut chestia asta? Practic a mai avut nevoie de încă 600 de milioane de coco, cum se zice, milioane de dolari, ca să mai cumpere încă 9245 de Bitcoin în ultima săptămână. Acțiunile au scăzut, după care ce s-a întâmplat cu ele? Le-a vândut. Nu. Prețul acțiunilor când el a vânzând, au scăzut prețul acțiunilor. Okay. După ce a cumpărat Bitcoin, ce crezi că s-a întâmplat? Au crescut prețul acțiunilor. Au crescut, exact. Alea care au rămas s-au scumpit și mai mult. Și dacă dai căutare cu MSTR, stock, ca să vezi doar așa un subiect foarte... Vorbim mai mult în criptovineri, dacă să vă dau ceva interesant așa... What? Exact. 9% într-o zi. 9% într-o zi? 9% la o companie care, încă o dată, prețul acțiunilor lor este afectat de prețul la Bitcoin. S-au intersectat cumva planurile, știi? Mm-hmm. Nu mai ține doar... Nu, el a zis așa, noi cumpărăm indiferent cât e prețul pe piață. A cumpărat și la 67.000. Și la 68.000 a avut cumpărări în toate etapele. Uite, știu cum arată prețul acțiunilor și acum, uite-te la... 500% într-un an. Exact. De ce? Pentru că dacă dai la prețul Bitcoin, în ultimul an... Bitcoin. Exact. Deci, 500% într-un an pe o companie listată public, nu. Bine, depinde de cripto, dar nu este în cripto direct. Au bătut Nvidia, Radu? Da, au bătut Nvidia. Dar nu știu dacă o să bată... Ca randament. Dar nu știu dacă o să bată pe viitor. Exact, pentru că până la urmă avem nevoie și de chestii reale din lumea concretă, dar pentru toți cei care spun că voi ăștia cu cripto care... 250% într-un an. Iată. Și asta e o companie de tehnologie. Și asta e o companie de tehnologie pură. Și în ultimii 5 ani are 2000%. Da. În ultimele 6 luni are 120%. De când a început discuția cu AI-ul. Exact. Bun. Acum, dacă tot v-am spus despre chestia asta cu MicroStrategy, care mi se pare un subiect tare, dacă sunteți încă începători în chestia asta, multă lume ne spune păi n-are niciun rost să mă mai apuc acum, că nu mai prind eu, s-a scumpit Bitcoin-ul ăsta. Ok, dar dacă te uiți un pic pe charturi și dai zoom out, el tot crește de foarte multă vreme. Și sunt șanse mari, nu garantează nimeni, să nu se oprească. Exact. Și acum, faptul că astăzi este la momentul înregistrării noastre la ce preț? E să vedem? Bitcoin-ul este astăzi 304.000 lei. Cât vine asta, mă? Hai să dăm pe dolari. 66.700. Este la 66.000. Acum, s-ar putea să ne uităm peste o săptămână, o lună și să zicem, a fost 66.000, acum e mai puțin. Sau s-ar putea să sară de 100.000 până la halving, pentru că ne apropiem, mai este mai puțin de o lună în momentul ăsta, până la halving. Adică atunci când se înjumătățește recompensa pentru fiecare blocuri minate de Bitcoin de pe lanț. Practic devine de 2 ori mai valoros, în teorie. Exact. Pentru că dintr-o dată intră și mai puțin Bitcoin în circulație, iar minerii, odată ce vor scoate la vânzare, nu vor mai accepta aceleași prețuri, vor aștepta prețuri duble, exact, ca să rămână rentabili. Cel puțin duble, pentru că se mai face un pic de scalping. Exact. Și atunci, dacă noi știm că există teoretic această probabilitate ca prețul
teoretic, pur teoretic, să se dubleze, să te uiți peste o lună, 2 înapoi și să zici, bă, încă era sub 100.000. Așa că, dacă sunteți la început, sunteți începători în chestia asta și vreți să vedeți cum se face, a făcut Andrei clipul perfect pe canalul Criptovineri, un tutorial despre cum începi, dacă ești la început, dacă ești la prima ta cumpărătură. Îți garantez, nu este prea târziu. Da. Nu e niciodată prea târziu, dar mai ales în partea de cripto este foarte devreme. Sunt încă puțini oameni în industria asta. După cum ați văzut, avem o mega companie care abia acum explodează pe bursă. Avem abia de câteva luni un ETF. Bitcoin este tranzacționat pe burse de puțin timp. Este încă de vreme pentru cripto. Abia Bitcoin urmează ETF-ul pe Ethereum. Deci pentru partea de cripto e încă de vreme, e încă la început. Faptul că ne-au auzit pe noi vorbind de multă vreme, da, noi vorbim de multe chestii de vreme. V-am spus și de inteligență artificială, de mașini electrice, case sustenabile, vă spunem și de cripto. Dar, încă o dată, luați-vă voi deciziile și nu investiți decât banii pe care sunteți pregătiți să-i pierdeți, pentru că dacă sunteți pregătiți să-i pierdeți, sunt șanse mari să-i pierdeți, este volatilitate mare. Însă, dacă vreți din tot portofoliul să puneți ceva pe cripto, că la asta voiam să ajung, există un clip în care Andrei vă arată cum puteți cumpăra, băga și scoate bani din cripto. Simplu. Și simplu pentru începători. Salvați-vă cripto pe portofele hardware pe care le găsiți și pe acelea pe gb.ro. Asta este o plasare care mi se pare necesară, nu neapărat obligatorie, pentru că fiind volatilitate foarte mare pe exchange-uri și în perioada asta se dau cele mai multe scamuri, țepe. Și dacă tu ai cripto-ul tău ai pe un portofel fizic, poți să confirmi doar cu acel portofel, nu ești păcălit de zecile de mail-uri care vin în fiecare zi ca să schimbi parola la contul de cripto și așa mai departe. Exact. Luați-vă măsuri de prevedere, cumpărați-vă Ledger de pe gb.ro, le vindem acolo tocmai pentru că am vrut să avem un loc credibil, veridic, o sursă pe original. Da. Cumpărați-vă ori Nano S, ori Nano X de la noi, pentru că sunt safe. Deja și-au cumpărat multe sute de oameni astfel de legere de la noi și le mulțumim pentru încredere. N-avem nicio plângere de la nimeni. Am avut unul singur cu o problemă tehnică pe care i-am făcut retur. Da, mai apar la chestii de genul ăsta, pentru că sunt în primul rând o baterie minusculă și acolo sunt marile probleme. Dacă n-au fost cumva ținut bine la transport în depozit, chestii de genul ăsta. A fost și frig. Și încă mai avem toată luna reduceri la CryptoDots, le puteți cumpăra la cel mai mic preț ever, nu vor mai fi niciodată atât de ieftine. Cu 325 de lei poți să-ți scrii seed phrase-ul pe o soluție care va rezista teoretic forever. Și nu ți-o poate hackeri nimeni dacă o ții stocată corespunzător. Nu vă dăm mai multe detalii, uitați-vă acolo. În continuare avem o grămadă de produse la super preț. Este luna în care aniversezi și o vârstă, face și magazinul o vârstă și atunci vă oferim vouă cele mai mari reduceri ever. Pur și simplu am neanteat toată marja, ba chiar oferim un pic de buget de marketing astfel încât să vă dăm acces la cele mai bune prețuri ever. Este mai bine decât de Black Friday în momentul ăsta pe Gadget Boutique. Vă spun asta ca să profitați, pentru că, încă o dată, prețurile astea nu vor rămâne atât de mici din aprilie. Din păcate nu putem să vindem mai ieftin căștile de la Meze, care ne plac foarte tare. Ne-am fi vrut să vi le ieftinim și pe alea. Dar uite, puteți să vă luați, pe exemplu, și de la Sennheiser soundbar-ul ăsta de 7.000 de lei. Cineva și-a luat unul? S-a epuizat? Da. Pare rău. Mie nu. Mai comandăm. Îmi pare bine. Bun, și cam asta e. Am ajuns la final. Păi am ajuns și la final. Trebuie să-i mulțumesc lui Radu pentru munca lui, ca de obicei. Mai ales lui Vladus pentru partea de documentare și lui Daniel pentru montajul exemplar. Mulțumim, Thank you. Daniel. Mulțumim, Daniel. Vă mulțumim vouă că ne urmăriți și la final mai am o rugăminte la voi. Mai aruncați câte o privire la link-urile din descriere. Vedeți dacă vă place sau vă este ceva folositor. Dați un like acestui video, un share să vadă și prietenii și poate deveniți membri să susțineți munca noastră. O să vă zic o chestie inside, așa. În ultima săptămână noi nu am făcut ad revenue din cauza unor probleme de AdSense, așa că dacă alegeți să deveniți membri să ne susțineți, am apreciat lucrul ăsta ca să plătim toate facturile la timp. Printre altele. Ce ai făcut, mă, George? Mi-e teamă. Atâta durează. Când schimbi contul de pub, de AdSense, durează până ți-l validează. Trebuie să apese un omuleț pe un buton, să apese OK. Știi? Și acum să fac și la celelalte canale chestia asta. Oare o să dureze la fel? Da. Vă mulțumim așadar că ne urmăriți și vă mulțumim și pentru susținere. Susțineți-ne pe noi sau nu.
este ok. Simplu fapt că ne urmăriți, apreciem lucrul ăsta și ne motivează să mergem mai departe. Și cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare să vă fie numai bine.